Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. it's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Boom, baby! Suntem live, seara de cripto, episodul 69 din sezonul 7, magie.
vrăjitorie. Bitcoin un nou maxim istoric. Astăzi 80.000, în momentul de față 663. Deja începe show-ul pe chat. Vedem aici Diusi a dat 50 de Daniel Niță membership. Avem pregătit paharul de șampanie care e un pic cam gol. Avem aici o șampanie adusă special din zona de Champagne din Franța, deci o șampanie reală, nu o fake reală, pe care o să o deschidem imediat pentru acest show epic, unic, extraordinar pentru România, pentru toată lumea pe chat, dar mai lipsește ceva, mai lipsește muzica. Am ales ceva fin în seara asta, nu vom dansa, doar vom pune în pahar și vom bea, nu-l putem pune în categoria de dansuri, dar în următoarele minute stați pe spate, luați-vă niște șampanie, luați-vă un pahar și beți în cinstea Bitcoin, care în momentul de față 80.663. Hai să-i dăm drumul! Dark, Daniel Niță Maga. Toată lumea pe chat, deoarece live-ul ăsta o să intre în istorie. Șase. Happy all-time high. Da, boom, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 69, am șampanie în ochi, nu sunt lacrimi, ar trebui să fie lacrimi la cei care ziceau că Bitcoin se duce la zero, probabil sunt în lacrimi, undeva într-un colț, uitat de lume, dar nu pentru noi care am înțeles, ne-am făcut temele, am rămas aici și momentan e începutul sau finalul. Discutăm imediat, deoarece pare că piața de cripto arată din ce în ce mai bine, mai ales după ce a câștigat Donald Trump alegerile prezidențiale din SUA. Pare că s-au trezit toate altcoinurile, pare că s-a trezit și ETH, și s-au trezit cele vechi, s-a trezit toată piața. Acum lumea zice, băi, e prea sus, e prea sus piața de criptomonede, momentan undeva la 2 trilioane 78.
față de acțiuni. De exemplu, avem Apple 3 trilioane, o singură acțiune, avem Microsoft 3 trilioane, avem Nvidia 3 trilioane, care o singură acțiune, nu le luăm pe toate 3, că ne-ar face de râs total, peste toată piața de cripto. Mulți ar zice mult pentru Bitcoin la 80.000, aceiași care ziceau mult pentru Bitcoin la 8.000, acum e 80.000, între timp a mai pus un 0 în spate. Vreau să vă salut pe toți cei de pe chat și să vă felicit că ați trecut peste toată perdeaua asta de scam, de FNI, FSI, FMI, tot și ați înțeles mai mult decât a înțeles cineva de bază și vreau să vă felicit pentru asta. Nu a fost ușor, au fost niște ani destul de complicați și am fost aici până la final cu voi ca de fiecare dată și voi rămâne și voi fi și la bine, dar mai ales la rău. Adică ați văzut că n-am dat prea multe tweet-uri. Cresti, pentru mine e mai bine să fiu lângă voi în momentele un pic mai dificile decât în momentele astea un pic de bucurie. Dar asta nu înseamnă că nu ne putem bucura împreună. Nu putem avea un pahar de șampanie împreună aici pe live, dar din nou vreau să vă felicit că ați văzut toate chestiile astea. Sigur, cei care au zis de Bitcoin până acum ce au zis, nu vor recunoaște niciodată că au greșit. Asta e destul de clar, dar asta arată caracterul lor. Și pe noi nu prea ne interesează. Arată caracterul lor și cam atât. Dar, din nou, măcar niște scuze pentru spațiul de cripto ar fi un pic binevenit, dar de la cine? Că n-ai de la cine. Bun, CryptoAce a dat și el 10 Daniel Niță membership să curgă cu șampania, să curgă cu membership-urile. Avem și de la Andrei Ștefan, avem și de la AI Music, avem și la Dius, avem și de la CryptoAce, toată lumea aici. Îmi pare un început, nu un final din punctul meu de vedere. De asta nici nu am dansul în momentul de față. N-a fost un dans, a fost așa doar un moment, adică nu m-a mișcat prea mult. Deci nu cred, șocant, dar nu cred că aici este finalul și imediat o să discutăm un pic despre care sunt targeturile pentru Bitcoin când face breakout. Deoarece mulți dintre voi poate n-ați prins sau poate ați uitat ce poate să facă monstru numit Bitcoin în momentul când are niciun fel de rezistență în față. Adică, după cum vedeți aici, e ca un tren. Ne uităm aici. Putem să facem live-ul ăsta, adică live-ul ăsta putem să stăm 2 ore. 2 ore am putea să ne uităm, să ne uităm la graficul ăsta, atât. Adică altceva nu ar trebui să facem decât să bem niște șampanie și să ne uităm la graficul ăsta, nimic. Adică am pus munca până acum, am fost mii de ore, am fost live de live, 3 ore, 4 ore, 3 ore, 4 ore, 3 ore, 4 ore, în fiecare săptămână, am tot tatonat, ne-am tot poziționat, am trecut împreună prin multe lucruri dificile, dar acum zic că e un live în care ne putem bucura cât de cât pentru treaba asta. Faptul că Bitcoin încă este aici, numai că e aici, are și un ETF spot, a venit și BlackRock, a venit și Larry Fink, au venit și băncile, au venit și instituțiile, a venit și Donald Trump, care e președintele SUA, care este pro-Bitcoin, au venit toți, adică ce ziceau nebunii ăștia din criptomonede acum 5-6 ani, încă din 2019, dacă vă uitați în 2018, făceam că asta se va întâmpla ulterior. Pare că s-a întâmplat, mulți ne făceau nebuni, pare că de acum este doar începutul, cred că există mult mai mult spațiu de urcare. Nu ne referim doar la Bitcoin, ci la tot spațiul de criptomonede, inclusiv la monedele alternative. Țineți minte care era teoria mea: all-time high octombrie-noiembrie, Bitcoin peste 80.000 și începe petrecerea. Pare că suntem acolo, pare că suntem în acea teoria de a începe petrecerea și pe altcoinuri. Acum vedem când vine corecția pentru Bitcoin. În momentul ăsta, dacă am putea vedea o corecție, poate Bitcoin să duce 900.000, poate să duce aproape 200.000, imediat discutăm, facem și ceva analiză un pic mai târziu. Dar pe corecția respectivă am putea vedea lucruri interesante în ceea ce privește altcoin-urile, deoarece știm foarte bine că când Bitcoin performează peste all-time high, nu mai e mult până urmează și ETH care, dacă ne uităm, a dat și drumul la motoare, cu toate că e un pic lăguită, nu uit aici, imediat vă arăt, e un pic lăguită față de Bitcoin, totuși așa arată macro, adică nu trebuie să vă speriați, deoarece așa arată macro pe ETH și când va începe și ETH să rupă anumite rezistențe, din nou să vedem aici artificii, petarde, ce vrei să zici. Diferența dintre Bitcoin și ETH este aceeași care între ETH și Solana, adică odată ce ETH va spulbera all-time high-ul, va putea face cel mai probabil un 2x, 3x foarte, foarte rapid, deoarece capitalizarea este mai mică. Bitcoin e un pic mai mare în capitalizare, 1 trilion și ceva în momentul de față, cred că 2
duce spre zona aia, un pic mai greu de mutat, dar ceva ca ETH cu niște flow-uri corespunzătoare ar putea face o surpriză foarte, foarte frumoasă și ar putea fi Bitcoin-ul din 2017 pentru cei care știu, ok? Bun, nebunii conduc lumea. Deci, la care sunt nebunii care conduc lumea? Nebunii au fost întotdeauna, numai că unii au fost pe față și unii au fost ascunși. Asta e singura diferență între nebuni, a zice așa. Martin Petru, bine ai venit în categoria Moon aici, apreciez, bun, BTC, mai sperați la BTC la all-time high? Țineți minte că mulți ziceau că se duce la 30.000, v-am zis, nu pot să fiu decât bullish și mulți mă certau pe chat, Daniel, de ce ești atât de bullish pe Bitcoin? Asta era câteva luni de zile, inclusiv luna trecută, mulți au de ce este atât de bullish. Păi sunt bullish când contează, Bogdan Luca, sunt bullish când văd că trebuie să fii bullish, toate lucrurile le au pentru Bitcoin acolo. V-am zis, nu poți să ții sub apă prea mult mingea, se poate observa că chiar nu poți să o ții prea mult sub apă mingea aici, indiferent dacă ar fi câștigat Donald Trump sau nu, probabil Bitcoin ulterior oricum ar fi făcut această mutare pe care o vedem aici, dar desigur cu Trump președinte mult mai rapid și mult mai agresiv, deoarece are cadrul legislativ permisiv în următorii 4 ani cel puțin și de acolo ar putea performa foarte, foarte bine. Acum mulți zic care e targetul pentru BTC, imediat discutăm. Dacă ați fost pe live-ul precedent în care v-am făcut prezentarea aia fenomenală, ar trebui să știți care este. Este același target pe care bursa americană, eu personal am avut pentru bursa americană acum 6, 7, 8 luni de zile, pe care bursa americană l-a atins și n-aș vedea de ce Bitcoin să nu-l atingă. L-a atins până și aurul, adică de ce nu l-ar atinge? Ia vedem că dacă știi cineva care este targetul median, țineți cont, ăla este targetul median pe care l-a atins și bursa americană, și aici ne referim la S&P 500 și Nasdaq și aurul, adică toți ăștia 3 mari au atins acel target. Care este? Hai să vedem dacă știți. Am mai dat CryptoAce aici 10, Daniel Niță Membership. Asta e dovadă de iubire pentru comunitate, pentru Ace, tot respectul, pentru că s-a ținut excelent. Să faci content este foarte, foarte dificil, vă pot spune și ceilalți creatori de conținut, mai ales în perioadele foarte dificile, și respect pentru el că s-a ținut foarte, foarte bine pe zonele alea în care era foarte greu. Numai în cripto sau în investiții n-ai fi vrut să fii acum câteva luni de zile, nu mai zic acum 2 ani de zile, când știm foarte bine ce s-a întâmplat. Bun, mai departe, cred că o să fie 3500 azi pe live, nu contează cât sunt pe live, clar o să avem peste 2000, este a 3-a oară săptămâna asta când o să avem peste 2000 de persoane pe live, e wow, bun. Hai să vedem dacă știți targetul 180.000, zice cineva aici 120.000, 120.000, ok, targetul median mă interesează, uite, lumea știe 1618 fib, exact, ăla este targetul și probabil Bitcoin nu se va opri acolo, hai să-l punem aici ca să-l vadă toată lumea, probabil Bitcoin nu se va opri până acolo, că va mai avea pullback-uri între timp, asta da, dar hai să facem alt grafic, să nu stricăm pe ăsta, că ăsta era la micro, hai să-l vedem pe ăsta median, vedem dacă Coinbase ar fi interesant de făcut, da, Coinbase cred că e ok. Din acest top de aici pe care l-am văzut în 2021, simplu și la obiect, punem un Fibonacci în zona asta și putem să observăm aici 1618 pe care desigur Bitcoin ar trebui să-l atingă fără niciun fel de problemă. Vine la 101.694 pe Coinbase, give or take, adică na, depinde cum tragi linia asta, cred că e trasă destul de bine. Da, deci 101.084 ar trebui să fie un target realist aici pentru BTC odată ce ai făcut breakout peste all-time high. Ok, deci ăsta ar putea fi targetul median, de unde, da, am putea să așteptăm o corecție. De ce? Hai să ne uităm la bursa americană, deoarece Bitcoin în continuare este lăguit față de S&P 500 și v-am stat timp cât S&P-ul arată bine, nu pot să fiu bearish. N-am cum să fiu bearish pe Bitcoin vreodată. Ok, bun, S&P 500, dacă ne uităm la S&P 500, aici putem să observăm același lucru, țineți minte, eram prin regiunile astea pe aici, targetul meu era 5615 în target median, l-a atins, da, nu numai că l-a atins, putem să observăm aici, Bitcoin ar putea fi undeva prin regiunea asta pe aici, ar putea fi în momentul de față, poate o corecție, poate nu, asta rămâne de văzut. Dar n-aș vedea de ce să nu atingă 1618 pe care l-a atins S&P-ul și vedem ce pullback a avut de aici din 1618, un pullback destul de mare, undeva la 9% pentru bursă, asta s-ar traduce, nu știu, la 20-30% pentru BTC, dacă e să o luăm așa, din range-ul ăsta. Asta a fost targetul median, l-a atins. Acum, desigur, bursa mai are niște targeturi superioare de blow-off, de care am mai vorbit. El ar fi undeva spre
7000, 6904 sau chiar 8000, rămâne de văzut și ar fi normal. Cred că anul viitor intrăm în teoria de blow off top, adică pe toate piețele, cred că anul viitor va fi blow off top pentru toate piețele și ne îndreptăm spre everything bubble de care vorbea toată lumea, nu știu, de acum ceva timp că vine, domnule, în fiecare an. Acum chiar ar putea fi real. De ce? Se cam aliniază planetele pentru toate asset-urile să-și pună topul anul viitor. Mersi, Radu, de încă 10 membership, apreciez foarte, foarte mult. Pare că se aliniază planetele cu Trump în primul an și teoria mea rămâne valabilă, v-am zis, ștergeți recesiunea din vocabular anul trecut, știți foarte bine și în august toată lumea era cu recesiunea în gură, v-am zis, pare rău să dezamăgesc, eram și la George Bucnici pe live, pare rău să vă dezamăgesc, nu e. All time high pe BTC iar. Da, 80.786 aici îl văd pe Bitfinex. Happy all time high, știi cum e aia? Trezește-te all time high pe Bitcoin. Trezește-te all time high pe Bitcoin. Trezește-te all time high pe Bitcoin. Da, este fix perioada aia în care trezește-te all time high pe Bitcoin. Închizi ochii, ai mai pus $3.000. Acum îți dai seama că Bitcoin nu o să joace de acum încolo cu candele de $10.000. Imaginați-vă asta și eu v-am zis, odată ce Bitcoin face breakout peste all time high, imaginați-vă candele de 10.000 și în sus și în jos. Acum pare că sunt în sus momentan. Vă ziceam că la cât de bearish era lumea cu ceva timp, nu m-ar șoca deloc și aia era cea mai bună probabilitate ca Bitcoin să facă all-time high din câteva candele. Toată lumea all-time high BTC pe chat. All-time high BTC, mai punem niște șampanie, mai avem. E un live, am avut deja 2 săptămâni asta, este al 3-lea, o să facem desigur și ceva analiză, dar deja 3 live-uri pe săptămâna asta. E foarte, foarte bine să ne mai destindem un pic măcar acum, deoarece la greu am tot băgat, adică am tot băgat. Îmi vine să mă arunc în Sena, că nu am și eu. Pentru cei care sunt noi aici și privesc toată nebunia asta din piețe, în general, încercați să nu faceți FOMO, știu. Nu sună bine, nu pentru ceilalți. Ceilalți zice, bă, faceți FOMO, cumpărați. Momentul bun era Bitcoin a stat 7 luni în lateral. 7 luni între 50.000 și 60.000. Acolo era un moment dacă nu aveai Bitcoin. Desigur cel mai bun moment când eram noi aici în 2022. Atunci, nu zic de 2000 înainte 2020 tot așa. No, pe ciclul ăsta pe care l-am jucat excelent. Din nou, noi am jucat ciclul și de bear excelent, jucăm ciclul și de bull excelent. Pare că timingul aici la noi pe canal și aici zic împreună, doar ce nu sunt singur, a fost momentan excelent în momentul ăsta. Știți foarte bine că eram 85% și sunt acum mai mult de 85% în piață, având în vedere că a crescut Bitcoin. Mă duc spre 90% în piață în momentul de față, eram 85% doar acum vreo câteva luni de zile și v-am zis că nu s-a mai întâmplat pentru mine din 2020. Ar fi trebuit să fie un semnal pentru voi, să zicem așa, că ne apropiem de o zonă cât de cât speculativă pentru zona de sus, având în vedere că am stat atât în lateral. Pare că din nou se duce ciclul de 4 ani similar cu ce am văzut în trecut. Ar trebui să fie 2025 blow off top-ul și nu m-ar șoca să nu fie. Adică m-ar șoca să nu fie în 2025 blow off top-ul pentru BTC sau să continuăm mai sus. Se poate și asta, dar din punctul meu de vedere 2025 ar trebui să vă gândiți destul de atent la niște zone de exit. Nu total, îți dai seama, poți să-ți mai lași acolo câteva procente, dar din nou ar fi trebuit deja să faceți destui bani sau să anul viitor, mai ales când vor performa și altcoinurile, că e inevitabil, având în vedere că ciclul pare că se desfășoară cât de cât similar, e inevitabil, cum ar zice cineva, că și altcoinurile să performeze și ele și să avem și un altcoin season, deoarece știm foarte bine că piața nu s-a schimbat și mentalitatea omului nu s-a schimbat și din nou vrea risc, ai văzut că și SHIB și Doge a început să urce foarte, foarte agresiv, având în vedere politica lui Trump foarte permisivă pentru cripto, îți dai seama, puteți să vă așteptați la orice dildouri verzi anul viitor pentru ele. Nu mai acumulez alți. Cristian, mi-am făcut eu acumulare, am suficiente bag-uri de alți și de Bitcoin și de ETH și am tot ce vrei, tot ce nu vrei, tot s-a făcut când eram în tranșee și am fost în tranșee o lungă perioadă. Pentru cei care au avut capital puțin a fost mană cerească, deoarece Bitcoin a stat foarte mult în lateral, dar și altcoinurile mană cerească. Mulți ziceau, domnule, să mai crească, alții erau, domnule, știau, hai să nu mai crească momentan ca să ne putem acumula range-urile de jos. Bun. Deci în ceea ce privește Bitcoin, revenind aici, vedem S&P-ul, același lucru, ți-a atins 1618, acum e în zona de blow-off. Deci în S&P îți dai seama, nebunia nu știm neapărat cum se va trece, deoarece când ești în regiuni de genul ăsta e foarte, foarte greu. Uite aici, dacă te uiți în ultimul range în care am făcut all-time high de aici în 2020, s-a oprit aici, în range-ul ăsta. Hai să vedem ce a atins aici, dacă ne uităm din 2020. N-a atins până 2618 și a făcut topul
undeva între 1618 și 2618. Deci are sens ca zona asta de aici să intri în blow-off top pentru bursa americană. Bitcoin încă are de recuperat. Deci asta e teoria. De asta zic că încă pare că nu și-a zis tot aici Bitcoin. Țineți cont, păi, mutarea asta, Bitcoin a stat aici 7 luni de zile. Mulți ziceau, domnule, că Bitcoin se oprește în 76.000, se duce înapoi. Ce să mai ducă, mă? Adică ce să mai ducă? A stat 7 luni aici în lateral. Mutarea asta e reală, îți dai seama în momentul de față în ceea ce privește BTC-ul. N-ai sellere aici. BlackRock a cumpărat tot ce putea cumpăra vreodată. Se duc la ăia, le zic, care au investit în ETF. Vezi cât de bine a mers. Mai avem ceva pe lângă, mai avem niște Ethereum dacă ai vrea, domnule, sună acum, îți dai seama ăștia de la bănci, știți, domnule, Bitcoin, vă, ați văzut, a performat foarte bine, ați băgat 100.000, acum aveți 150.000, n-ar fi bine, uite, și ETH și e micuț, încă n-a făcut all-time high, nu, lugu. Păi dați seama, povestea cu Bitcoin care a depășit în momentul de față flow-urile pentru aur în primul an, îți dai seama povestea cum o să se ducă mai departe, excelent, adică excelent. Bun, deci revenind la piețe, Nasdaq, dacă mergem și la Nasdaq aici, să ne uităm la același lucru. Dacă ne uităm la Nasdaq, aici nu avem, dar îl punem noi imediat. Bam, Nasdaq, ceva de genul ăsta, 168 a fost undeva prin 20.000. Undeva aici, Bitcoin nici măcar nu l-a atins, aici ar fi Bitcoin la 100.000 din nou, ok, după ce a spulberat all-time high-ul de aici, a avut un mic pullback în regiunea asta de, e interesant, de 127, hai să ne uităm și la Bitcoin imediat, vedem unde vine 127, dar vedem pullback de aici, apoi a urcat în 1618, care de aici din nou un pullback un pic mai mare, dar acum din nou ai revenit spre all-time high și te duci din nou spre blow-off top și pentru Nasdaq. Acum, hai să ne uităm și la aur, bă, dacă până și aurul a putut, adică lasă-o încolo de treabă. Hai să ne uităm la aur aici, da? Deci aurul care a stat în lateral, vai, mama mea, aia ziceau că a stat 10, ziceau că Bitcoin a stat mult în lateral, dar aurul a stat 10 ani, hai să ne uităm. Hai să mergem aici pe metale, să ne uităm. Până și aurul este în ciclu de blow-off top. E clar că o recesiune vine, poți să o vezi din piețe, poți să o vezi în momentul de față în piețe. Asta nu înseamnă că e inevitabil anul viitor, dar zic eu că în următorii 2 ani, după cum arată piețele, e foarte, foarte complicat să nu. Adică probabilitatea urcă. Bun, dacă ne uităm aici la aur și punem un Fibonacci, deci 2011 a stat foarte, foarte mult în lateral, ăsta lateral, tată, e deja tras Fibonacci, vedem 1618, deja atins și ăsta, 1618 a fost undeva 2470, adică dacă și aurul a putut să atingă 1618 și acum este în zonă de blow-off top, bă, de ce n-ar face și Bitcoin? Acum, dacă ne uităm vedem că aurul aici a făcut aproape de 127, a făcut pullback și apoi a făcut urcarea, s-a oprit în 1618 cu pullback, deci aproape de 1618 Fibonacci, 100 și ceva de mii, cum am zis mai devreme, acolo poți să te aștepți poate la un pullback un pic mai mare, dar dacă ne uităm din nou aici, mergem pe Coinbase rapid pentru BTC, vorbim și de ETH și imediat, aveți puțină răbdare, ok, dacă să zicem repetă bursa americană, 127 vine în 83.000, deci pentru un pullback, să zicem așa, pe termen un pic mai mic, ai putea să te gândești la 1272, care vine în 83.251 aici, și ar fi cât de cât relevant, dar rămâne de văzut, aurul n-a făcut neapărat un pullback prea mare de aici, dar Nasdaq-ul și S&P-ul ați văzut că a avut un pullback și s-ar putea traduce în ceva de genul ăsta, nu? Bam, înapoi în 76.000, reacumulare aici, urcare în range-ul ăsta și apoi 102.000. Nu știu, la început de an, nu trebuie să fie neapărat așa, la început de an, până când intră Trump și toate cele. Aveți aici ceva pe care puteți vota. Trece BTC de 100k până pe 1 ianuarie 2025, 61% dintre votanți au zis că da, puteți vota și voi aici, să vă spuneți părerea, dacă e. Ne uităm și la celelalte piețe, aveți puțină răbdare, știu foarte bine că SUI s-a dus în sus, nu este niciun șoc din punctul meu de vedere, probabil o să urmeze și Etena, care oricum a crescut foarte, foarte mult, momentan până la 50 de cenți, cred că se oprește acolo și probabil va urma și Celestia mai devreme sau mai târziu și altele cel mai probabil, dar discutăm imediat. Fetch, nu cred că și-a spus ultimul cuvânt, cred că vor veni puternic din spate, dar ne uităm imediat la ele. Bun, voi în timp de recesiune în ce o să investiți? Gold. Nu, am mai explicat în ce se investește în timp de recesiune, zic că asta de mulți ani de zile este în TLT.
TLT, caută pe Google să vezi ce este, sigur este un ETF pe bonds de la BlackRock. Ăla este, nu singurul, dar ceva care ar urca în caz de recesiune. Aurul, păi uite-te la el, aurul pentru tine aici e sexy? E sexy aurul pentru tine, domnule, aici când este în an de blow of top? Adică când intră în an de blow of top după ce a făcut asta, e sexy pentru tine aurul aici? O să-i auzi pe toți gurul ăștia, băgați în aur, tată, că vine recesiunea, băgați mă în aur, că băgați în aur, că e în an de blow of top. Ce să mai băgați în aur? Adică aur probabil va lua și el minus 30%. Odată ce a ajuns la regiunile astea nu mă mai interesează aurul, sincer să zic, oricum nu m-a interesat niciodată, dar na. Fed și Doge, da, și Doge a urcat destul de mult aici, mai punem niște șampanie, deoarece au fost niște ani un pic complicați, dar pentru noi nu atât de complicați, deoarece ne-am făcut temele și cel puțin eu am mâncat cripto și investiții pe pâine de mulți ani de zile și v-am zis, mă trezesc cu investiții, mă culc cu investiții cam 24/7 dacă e să o iei așa, dar aia e, îmi place, adică e ceva ce îmi place foarte, foarte mult. Bun, TLT, cereale, bun, Treasury Bonds și ulei de floarea soarelui și grâu porumb care anul viitor ar fi în an de bottom. Hai să ne uităm aici, dăm tot din casă, pe ce să facem? Mai suntem 2266 pe live. De ce? Nu, poate sunt și oameni noi, dacă sunteți oameni noi ridicați mâna, nu știu cine este Daniel Niță, ar trebui, mai întrebați pe aici pe acolo. Bun, e un băiat. Bun, mai departe, dacă mergem aici să ne uităm la bonds. La bonds, unde? Nu la bonds, ne uităm și la bonds un pic mai târziu, dar mă interesează foarte mult commodities, asta mă interesează. Porumbul ar putea fi aici într-un an de bottom anul viitor, poate un retest aici și subsol în regiunea asta. Ar putea fi o poziționare în caz de recesiune. Crude oil nu-mi place neapărat pentru poziționări în recesiuni. Mai aici greu care ar putea fi în an de subsol. Deci cam astea ar fi. Și desigur cash-ul care în recesiuni e ce trebuie, dar nu mereu. Adică nu trebuie să rămâi în cash în niciun caz. TLT, știu că eToro are, adică deoarece eu acolo am mai tatonat ETF-urile, acolo îl găsiți, aveți link-ul mai jos, dar probabil au și altele. Și la ce ne-am uitat la Russell 2000, vreau să văd cum e treaba cu riscul în piață. Russell, țineți minte când vă ziceam să țineți ochii pe Russell, pentru că probabil vom avea dildo, uite-l, s-a dus Russell aici, Russell 2000, frumos, arată foarte bine și foarte bine că Russell 2000 a arătat un pic ca ETH, dacă mai țineți minte din analizele mele vechi și ziceam că cel mai probabil, având în vedere că asta e informațiune de bottom, nu văd ETH sub 2000, adică văd să fac același retest în zona de bear pe care am văzut-o aici și apoi să decoleze, pare că intrăm în zona de risc. Trump înseamnă risc, adică piețele ar merge în zona de risc, faptul că au picat dobânzile, odată ce Trump a venit și vor mai pica și anul viitor și din partea lui Donald Trump și a toată administrației lui Donald Trump vor fi presiune asupra lui Jerome Powell să tai dobânzile cât mai multe, destul de clar că te îndrepți spre un an în care primul an al lui Donald Trump o să fie probabil excelent, dar v-am mai zis, nu cred că va dura, pentru că va fi foarte, foarte greu după, indiferent ce ar face Trump, trebuie să inventeze biciul, să-l reinventeze ca să poată să scoată SUA din noroi pentru ce va veni după următorul an, deoarece lagul economic nu e de glumit cu el. Când lovește valul nu mai e ce să-i faci. Montana au tot pus bandaje acolo, dar n-ai ce să-i faci. La un moment dat, indiferent de ce faci tu, o să se strice treaba. Sper să mă înșel, sper următorii 4 ani să fie up only, dar foarte improbabil după ce vedem pe grafice. Bun, mai departe, și cum în recesiune nu acumulăm BTC, nu facem DCA, ba da, dar eu ziceam, dacă ești din piață, de exemplu Bitcoin se duce la 150.000, 200.000 și vrei să ieși din piață, nu total, 70%, eu de obicei e 70% din piață, dacă ați observat în ciclul precedent cine a fost aici, 70% am ieșit în mai 2021, aveam undeva la 65% și pe urmă am tot urcat până la 70% până la final de an și ușor am început să fac DCA, ok?
dar data trecută n-am fost neapărat în TLT sau în toate cele, deoarece încă mă interesa foarte, foarte mult Bitcoin. Încă o să mă intereseze, asta e destul de clar în ceea ce privește Bitcoin, deoarece cred că va ajunge la sume foarte, foarte mari în viitor. Dar în prima fază a recesiunii, ca să-mi păstrez puterea de cumpărare, fie aș vrea să am cash, o mare parte, fie aș vrea să am TLT ca să-mi și cresc cash-ul pe care l-am, ok, în TLT. Asta ar fi. Și apoi, desigur, să cumpăr Bitcoin. Acum, teoria cu Bitcoin e că volatilitatea va fi din ce în ce mai scăzută odată ce Bitcoin o să ajungă la nivelul un pic mai mare. Îl vedem aici pe Coinbase aproape de 81.000. În ciclul ăsta de piață, vedem cât a picat Bitcoin-ul de aici. Dacă ne uităm din top până în bottom, a picat 77%, deci mult mai puțin a picat față de ciclurile precedente. Dacă ne uităm aici, în 2018, 2017-2018, avea 83%, putem să vedem că este în scădere aici și ciclurile precedente a picat și mai mult. Deci e destul de clar că bear market-urile nu mai sunt, să zicem așa, atât de negative pentru BTC ca volatilitatea, având în vedere că bottom-ul a pus un pic mai sus ca procentual decât în cazul precedent. Acum, dăm cezarul ce al cezarului și gains-urile sunt mai mici. Ce ți arată asta? Îți arată o volatilitate din ce în ce mai scăzută cu faptul că Bitcoin se duce în sus și pune în capitalizare. E același lucru ca la aur, ca în primele cicluri la aur din 50, 40. A fost foarte mare urcarea pentru aur și apoi s-a stabilizat și n-a mai fost urcare mare, deoarece aurul are peste 10 trilioane și e foarte greu să-l muți, ok? Foarte greu să muți prețul la aur. Așa va ajunge probabil și BTC. Acum, dacă a picat atât, depinde unde pune topul, aproximarea reală ar fi undeva spre 150.000 în ciclul ăsta sau realist vorbind între 102.000 și 150.000, dar nu știi cu Bitcoin niciodată, poate să-ți facă surpriză să ducă mult mai sus de atât, dar asta nu se vând totodată, dar nu, dacă îți face 150.000 să zicem așa ca top, îl luăm din ochi, adică nu trebuie neapărat să fie. Acum eu zic că 50% corecție pentru BTC de data asta este relevantă, dacă ne uităm aici ar fi un 75.000 dacă ar fi, ok? Dar Bitcoin, din punctul meu de vedere, se cumpără măcar să aibă o corecție de 40%. Hai 30 dacă vrei să fii agresiv și 50 ca să fii mai neagresiv din top, ok? Ca să începi un DCA real, că dacă tu începi DCA-ul din top este foarte complicat după. Acum, depinde ce plan ai. Plan ai să ții Bitcoin în următorii 10 ani, nici nu te interesează. Cumperi Bitcoin la orice preț, cum îl cumpără Sailor, adică dacă nu vrei să fii jucător și pui toți banii ca la bătrânețe să stai liniștit cu pensia să fie de fapt din Bitcoin, poți să faci asta, nu e ce fel de problem. Depinde fiecare cum își drămuiește ciclurile și ce plan are în final cu BTC. Bun. Acum BTC a făcut all-time high. Cine a belit-o? Exact. Asta zic și eu. Mulți hateri, îți dai seama. În România a fost o spălare pe creier destul de masivă în ceea ce privește cripto și Bitcoin. Asta e destul de clar. Dar asta e în favoarea noastră. Asta ca să înțelegeți. Este mult, mult în favoarea noastră și asta e și planetar. Acum ăștia planetari au început să se trezească. Ați văzut în SUA nu mai e hate-ul deloc în ceea ce privește Bitcoin. Mai ales după ce a venit BlackRock și Larry Fink. Mai ales după ce a venit Donald Trump și acum e președinte și cu Bitcoin, mai ales după ce au venit reglementările și toate cele, mai ales după ETF, o i-au înțeles, adică au zis, bă, stai așa, hai, Bitcoin e un scam, 2011, 13, 15, 17, totuși, dacă ai fi cumpărat Bitcoin la orice preț, acum erai pe plus, lasă-o naiba de treabă. Au înțeles și ăștia că nu e vorba doar de speculă în ceea ce privește Bitcoin, ci are și o valoare acolo în spate, că altfel nu s-ar fi băgat nimeni. Plus băncile acum, și teoria mea rămâne valabilă dacă mai țineți minte, că în ceva timp o să cumpărați Bitcoin de la bancă. O să duceți la bancă și o să vă zică bună ziua, astăzi la ghișeu. Da, ce vreți? Aș vrea să bag și eu 100 de lei în BTC-ul ăla. Se poate? Da, domnule, cum să nu se poată? Dați aici banul. Se poate. Am preconizat 2-3 ani. Ia vedem când. În SUA probabil anul viitor. În SUA probabil anul viitor, deoarece până acum n-au putut să facă. N-au putut să facă custodie la cripto, deoarece ne-au lăsat ăștia, democrații. N-au trecut legile. Acum având și Camera Reprezentanților și Senatul poate să facă legile cum vor ei și băncile să poată să dețină Bitcoin, care ar fi într-un fel normal. E timpul să shortăm topul. Multă baftă, n-aș încuraja la un shortat top în breakout pe Bitcoin sau n-aș încuraja dacă n-ai un plan. Adică cât s-au ars mulți, întreabă-i din trecut cât s-au ars pe shortat pe Bitcoin de la 25.000, de la 20.000, nu mai zic în trecut de la 6.000, 5.000 și toate cele.
Na, nu e bine să shortezi Bitcoin în breakout. Chiar vorbeam cu cineva care voia să shorteze. Adică vrea să shorteze Bitcoin asta când era undeva la 60 de mii. Și am zis, eu personal n-aș shorta Bitcoin, era 60 înainte să ducă la 70 și acum la all time high. Și am zis poveste reală, am conversația. El încerca să înțeleagă cum merge, am explicat cu partea de features cu toate cele și a zis că vreau să shortez Bitcoin cu o sumă. Și era o sumă destul de mare, adică undeva peste 100 de K. Și azi că vreau să shortez, nu știu, și am zis, bă, nu e indicat să shortez Bitcoin după ce stă în lateral 7 luni, adică nu mi se pare indicat, era indicat, nu știu când a fost în prima fază, în ciopul ăsta de 7 luni puteai să ai, dar acum nu e indicat și uite-l acum la 80 de mii, adică în zona asta de aici, din nou, în breakout-uri, Bitcoin este un animal, adică e un animal, poți să închizi ochii să spun o candele de 10.000 în regiunile astea aici, poate să aibă și volatilitatea în jos, asta e destul de clar, dar uite aici ce a făcut animalul, uite aici animalul, odată ce a urcat peste regiunea de 18.000, a închis ochii, adică dacă lipseai aici 2-3 săptămâni, ajungeai, te trezeai la Bitcoin, era 41.000. Deci plecai la 2 săptămâni în vacanță, te întorceai, hai să văd și eu că mai e Bitcoin să mai cumpăr, bam, 40.000, da? Adică, înțelegi, odată ce nu mai ai rezistență, asta e, nu mai ai rezistență aici, e foarte, foarte ușor să se tot ducă prețul. Mai ales că nu există selleri, am mai explicat asta, nu mai există, a vândut și Germania. Mulțumim că a vândut, foarte bine, papa, la revedere, nu mai are să vândă în momentul de față, ducă să Germania, danke schon, danke, că ați vândut unde era cazul, s-au dat banii și din MTGOX, s-au dat din toate cele, a vândut cine a putut să o vândă, a cumpărat BlackRock cine trebuia să cumpere și au dat drumul la motoare, cum era normal, nu? Acum nu mai ai vânzători. Cineva zicea că ai nevoie de 300 de miliarde să duci Bitcoin la 100 de mii. Nu mă nebuni, nu știi cum merge cererea și oferta. Dacă nu există ofertă în piață, ceea ce momentan nu există, prețul va urca unde e prima ofertă valabilă. Dacă vine un nebun și zice vreau să cumpăr 100 de Bitcoin, se trezește un șeic așa, să zice un chinez din patul, zice, a crescut Bitcoin, să dau și eu aici 100 de milioane să cumpăr și eu. Atunci ce faci, știi? Atunci imediat, păi nu există cer, nu există ofertă, păi urcă și cu 100 de milioane îl duci în 100 de mii direct, adică nu e niciun fel de problemă. Bun. Danke schon, exact. You never short BTC, regula numărul 1. Poți să shortezi BTC, dar în zonele astea de nerezistență e foarte greu. Lasă-l să facă o rezistență, dacă e să o facă aici, să facă topul aici. O să vezi dacă face topul aici, să ai șansă să-l shortezi odată ce se întoarce pe regiunile astea pe aici. Trebuie să prinzi topul. Asta e manie, să prindem topul la shortel. Să prindem topul la shorteri. Toți românii au e-gold. Până și e-gold a început să crească. Vreți să ne uităm la altcoin-uri? Hai să ne uităm și la altcoin. Dacă toți suntem aici, mai luăm o gură. Noroc toată lumea. Știți cum a zis Elon Musk, Dark Maga, Daniel Nița aici este Dark Daniel Nița. Bun, o părere despre Aevo, facem mai mult super chat aici de analiză pe Cetus, te rog, facem spre final dacă am timp. Like, zice Andrei Baltariu, aveți aici butoanele și mergem pe piață imediat. Butoanele aveți aici doar 12 like-uri, dezamăgitor, glumesc, că să știu că sunt mai multe, dar hai să dăm aici. Cetus, te rog, facem. Bun. Dacă ne uităm aici, deja 1.1k de like-uri. Aveți aici patronul în descriere. Puteți abona, cred că acum aveți ceva bani de abonamente. Aveți aici, plus ceva nou, puteți da membership gratuit. Adică dacă aveți prieteni, familie, chestii, puteți să le dați voi gratuit un membru. Puteți să faceți gifting de acum încolo. Plus, că având în vedere că e Black Friday și Bitcoin la all-time high, 10% reducere dacă vă abonați pe tot anul. De făcut asta numai dacă vreți. Nu trebuie. Dacă vreți și vă convine să faceți asta. Dacă nu, live-urile astea vor continua oricum. Bun. Mai departe. Aveți aici, desigur, danielnițe.ro shop. N-aveți 10%, aveți 15%. Uitați-vă pe chat că dă Bobby aici. Am uitat eu să pun update. Cu Daniel 15. Deci dacă puneți Daniel 15 și intrați pe shop, aici găsiți și shop-ul. Aveți 15% reducere doar astăzi la shop. Dacă vreți un tricou, toate cele le găsiți pe astea aici. Bun, aveți XFI, care este exchange de cripto românesc, partenerul acestui canal, cei de la XFI, îi găsiți aici, exchange de cripto românesc, aveți linkul mai jos. Aveți NordVPN-ul, aveți Bybit-ul, aveți Binance-ul, aveți toate astea, le găsiți aici și desigur, cred că ne vedem la Crypto Expo.
Cred că ne vedem la Crypto Expo, aveți și reducere la Crypto Expo aici 50%, cod Daniel Niță 50. Cred că ne vedem la Crypto Expo și facem o petrecere, cred că mai mare decât a fost anul trecut. Anul trecut a fost magnific, a zice, a fost foarte, foarte tare, cu Bitcoin apropiindu-se de all-time high. Vedem unde o să fie martie, aproximarea mea că ar trebui să fie măcar peste 100.000 atunci, în martie. Bun, hai să mergem pe piață, să ne uităm aici. Bun, aveți aici piața de criptomonede, o lăsăm așa și mai bem un pic, o lăsăm să o vadă toată lumea și mai bem, da, bem în continuare șampanie, adus-o din zona de șampanie. Care este zona de șampanie din Franța? Champagne Zone. E așa, mai crescută local, nu prea se găsește. Șampania, bun, France. Parcă era Reims, Troyes, ceva de genul ăsta, dar imediat. Ne uităm aici, să vedem dacă o găsim. Zona de șampanie, altceva nu putem face pe live-ul ăsta decât să vedem zona de șampanie. Champagne Zone. Bun, nu știu, ăștia îmi găsesc altceva aici. Ia stai așa. Să văd dacă am zis bine. Da, uite, am zis bine. Troyes și Reims. Asta e, stai așa. Bun. Deci vă recomand să mergeți în zona aia dacă sunteți băutori de șampanie. Șampanie adevărată. Ia stai așa. Asta e zona de șampanie din Franța. Ce market cap are Doge? Mic, momentan. E mic. Gigel ce bea? Nu bea nimic momentan, dar mi-a zis că se trezește. A zis să fiți cu ochii la el pe canal, pe Twitter, în următoarele 2 săptămâni, că cică, maimuța, v-a pregătit o surpriză. Acum nu știu despre ce este vorba, dar intrați la el, Gigel Crypto, a zis că n-a mai vrut să dea tweet-uri ca să nu ducă piața înapoi, dar cică s-ar trezi în următoarea perioadă, deci 2 săptămâni intrați. Vreo 2 săptămâni o să găsiți ceva la el pe Twitter. Bun. Da, asta e zona de seamă, deci Reims, aici Reim, eu zic Reims, Troyes, dacă e să o luăm pe franțuzește, cine știe franțuzește, să zică pe chat cum se pronunță. Aici asta e zona de șampanie în mare parte și aici găsiți șampanii și mai locale, deoarece astea din supermarket doar alea mai locale, făcute așa, nu știu, la beci, frumos, făcute de mână, făcute manuale, alea-s mișto în mare parte. Bun, la 100.000 promit că am zis că deschidem un Dom Perignon, îl am pe undeva pe aici, dar numai la 100.000 și la 100.000 live-ul ăla o să fie epic, istoric. Ai un dinte lipsă în partea de sus, mijloc. Da, ți-ai dat seama, nu știu cum. Nu știu cum ți-ai dat seama, dar da, așa este. Am un dinte lipsă, cred că o să-mi pun unul de aur cu Bitcoin între. Vezi? E lipsă, vezi? Nu e. Bun, nu e mic deloc, e dublu față de XRP. Bun, la 100k își pune dinți de aur. Exact. De FIR, ce mai știi? Nu știu, el mi-a spart dintele, dar asta nu-l mai am aici. N-am un dinte lipsă, se numește strungăreață pentru cine nu știe. Când mă duc la dentist, toți dentiștii se face fața, li se luminează, zice, domnule Niță, nu vreți să punem un aparat dentar? Și zic, nu cred că e nevoie momentan, deoarece face parte din șarm, din caracter, din whatever. Bun, ce grijă au unii. Da, fiecare cu ce vrea. Eu citesc aici ce-i pe chat. Daniel, te poți uita și la funding rates. M-am uitat să știi, deoarece sunt aici 24/7 conectat la matricea cripto. Sunt foarte mari. Asta ar duce la un moment dat la o corecție, dar ți-am zis zona de 83.000. Acolo ar putea. Auro o să crească la CFDE. Bun, așa... Cu dinte BTC, un aparat dentar te rezolvă. Da, știu, dar nu vreau. Arată-i lui Fire prețul BTC. Nu știu dacă e atât de relevant, dar
din nou, n-am nimic cu Silviu, știu că e un băiat inteligent în mare parte, eu am mai vorbit, dar ce aș vrea eu să recunoască că a greșit, da? Dai seama că nu se va întâmpla cel mai probabil. A recunoscut Larry Fink că s-a înșelat în privința Bitcoin, acum ar putea și Fire să zică, bă, nu de mine sau de spațiu cripto sau numai de Bitcoin, sau măcar să-și ceară scuze celor care au făcut proști, că au făcut proști pe cei care investesc în criptomonede, nu zic că îi face cinste, venind de la cineva care este cu egalitatea, cu toate astea, știi, cu tot political correctness, toate treburile astea, să vină să zică asta. Desigur, eu am făcut un video pe care îți dai seama că niciun influencer nu-l va analiza, de ăștia de fac ei reacții, că nu e în favoarea lor, desigur. Eu am făcut un video aici, Fire Angelniță, imediat vi-l arăt. Am făcut un video, probabil o să fac unul când am timp, n-am timp. Putem să fac update și la ce a zis celălalt, dar a zis că e o bază de date care este complet greșit. Îți dai seama, bă, e în favoarea noastră, dar asta e video dacă nu știați. E în favoarea noastră că ei nu înțeleg. Asta poate nu înțelegeți nici voi. E în favoarea noastră că ei nu înțeleg spațiul de criptomonede. Când vor înțelege spațiul de criptomonede, atunci va fi destul de nasol, aș zice. Până atunci, up only. Ne uităm aici. Mesaj pentru Silviu Fara, hai să discutăm despre Bitcoin și cripto. Eu am zis, oriunde, oricând, la orice oră, la orice debate, la orice chestie, sunt acolo. În ceea ce privește cripto, nici nu mă dau înlături de la nimic. Orice vrea el, oriunde vrea el, oricând vrea el, e acolo. Adică să nu zică, bă, nu ne-a invitat nimeni de la ăștia de la criptomonede să vorbim. Ba da. Dar aia e. E ok. N-am nicio problemă, sincer. Adică nu vreau să zic nimănui să investească în cripto, n-am nicio problemă. Facă ce o vrea. Dacă vrea la un moment dat să facă o reacție la acest video, niciun fel de problemă. Să o fac. Am vorbit desigur pe date. Bun, dar din nou, n-am nicio problemă cu el, cred că este un băiat inteligent, cred că ar fi o discuție mișto dacă s-ar întâmpla vreodată, dar nu cred că o să se întâmple, poate greșesc, cine știe, poate aici greșesc. Bun, te abordează în bear, măcar să mă abordeze în bear când pică Bitcoin de la 150.000 la 90, nicio problemă. Când te faci portocalii un cap rege? La 100.000. Bun. Da, îmi place de Fire că se ia de chifoi. Nu am nicio problemă, facă ce vrea ei. Pe mine ce m-a deranjat personal și a trebuit să vă deranjeze și pe voi personal e faptul că a zis că toți suntem niște proști. Eu așa mi-amintesc, poate greșesc eu, dar asta m-a deranjat, deoarece nu cred că îi stă în caracter să zic așa ceva, necunoscând oamenii din acel spațiu, zicând-o doar așa, la mișto. Nu știu ce are el cu chifoi, ce n-are el cu chifoi, ce se întâmplă între ei, habar n-am și nici nu mă interesează. Sincer, după mine mă interesează ce a zis strict de tot spațiul de criptomonede, asta mă interesează. Bun, te iubesc rău, Daniele, fără tine nu supraviețuiam ciclul ăsta, faci o analiză pe BNB și ne zici niște prețuri la care ajunge. Imediat ne uităm. Ai schimbat Solana luată la 19 pe TIA la prețul acum? Cum vezi mișcarea? Mulțumesc. Nu schimb câștigător pe nu pierzător, dar monede care poate ar performa, poate nu. Câștigătorii, cum ar zice Gigi, nu se schimbă. Revenind la chestii mai serioase, poți, dar nu tot. O parte. Bun. Deja îl faci vedetă, e deja vedetă, pentru tinerii din România și cred că ar trebui să aibă, nu știu, mai multă coloană vertebrală, având în vedere că este un idol pentru tinerii din România, fie că vrea, fie că nu vrea. Fie că vrea, fie că nu vrea. Bun. Sui. Păi e și ea pe aici, ia să vedem. Bă, pune și Ada Cardano crește. Știți de ce crește Ada Cardano? Uite la 61 de cenți. Ci că Donald Trump ar vorbi să-l bage pe ăsta, pe Charles Hoskinson la el acolo în grup. Da, asta crește. Îl vedem aici. Pe Ada Cardano și pe Charles Hoskinson crește. Bun, Teta crește și Ada un pic mai puțin. Să sperăm că dă drumul la motoare, Doamne ajută. Floki crește, Goat crește, Sui crește, Sui $3.05. Și mai țineți minte că erau oameni pe chat, Sui se duce la 0, se deblochează monedele, vând ăștia peste noi, se duce, se face, se drege. Da, acum am prețul mediu la 72 de cenți în ceea ce privește Sui și în momentan n-am vândut nimic. Mă bate gândul să vând la un moment dat? Da, desigur că mă bate gândul să vând la un moment dat, deoarece am făcut ceva bani destul de frumoși în ceea ce privește Sui. O să vând tot? Nu. Dar rămâne de văzut, poate facem analiză un pic mai târziu dacă mai ține șampania. Repeți tot acum, că acum am intrat. Punem din nou Pavarotti, dacă e, reluăm live-ul de la început.
Horses don't die when dogs want. N-aș zice. N-aș zice. Nu zic că Silviu Fire nu zice și lucruri bune. Ba da. Ba, zice. Dar în ceea ce privește ce a zis despre cripto, nu a fost ok din perspectiva mea. Și nu că a zis de Bitcoin că se duce la zero. Nu mă interesează. Putea să aibă orice părere avea. Oricine poate să aibă o părere. Știi care e problema? Problema majoră e că odată ce zici asta, oamenii care activează, creatori de conținut, care sunt, să zicem așa, colegi cu tine, nu? Dacă e să o luăm așa. Colegi cu tine într-un spațiu în care activești tu, activează și alții, da? În diferite zone. Zici că Bitcoin se duce la zero și tot spațiul de cripto este un scam. Îți dai seama care este ideea oamenilor? Adică mă prezic, bă, Daniel, ce faci? Bă, eu sunt YouTuber, cu ce faci pe YouTube acolo? Vorbesc despre Bitcoin, despre cripto, despre investiții, despre bursa americană, despre economie, despre lasă-mă, că nu, și la revedere, știi? Adică asta e problema de fapt. Adică problema e că odată ce zici ceva, afectezi, să zicem așa, tot spațiul respectiv. Și nicio problemă, îți dai seama, dacă aveai dreptate și Bitcoin acum era la 0 sau 5.000 sau 3.000 sau 1.000, cred că era primul care venea să facă mișto, nu? Să zică, bă, uite și pe ăștia niște fraieri au pierdut tot, am avut dreptate, nu? Dar când n-ai dreptate, acolo se arată coloana vertebrală al unui om, în general. Eu am greșit multe chestii la viața mea, că sunt aici de 32 de ani, inclusiv la chestii pe care le-am zis pe YouTube. Am venit, am avut coloana vertebrală, am zis, bă, am greșit, asta am greșit, am zis-o, nu am zis-o bine, știi? Oamenii inteligenți se cunosc prin faptul că ei vin și zic când n-au avut dreptate, când n-au avut dreptate. Dar asta e problema. Problema e că ce ar fi fost dacă era invers? Păi eu cred că nu puteam să ies din casă. Adică nu puteam să ies din casă, pur și simplu. Dacă Bitcoin acum era la 5.000, la 10.000, la whatever sume, nu puteam să ies din casă, deoarece erau 11.000 de videouri făcute despre tot spațiul de cripto, că se duce la zero, că bla bla, și îți dai seama care era reacția oamenilor când auzeau că se întâmplă XYZ. Asta e problema de fapt. Și asta poate unii nu înțeleg în ceea ce privește contentul pe care îl fac. Bun. Cam asta. În rest nu mă deranjează că s-a dus la zero, ci faptul că a zis ce a zis de tot spațiul de cripto. Bun, mai departe. Sui la 20. Narativa crezi că ar putea fi în top următoarea perioadă. Bun, Atom de .eth. Șampanie ai dat 10 roni. Sui ai pus 3 monede. Vezi că este 25 de roni pe monedă. Da, este 25 de roni super chat-ul minim. Nu l-am făcut să mă îmbogățesc eu din super chat-urile astea de aici, ci pentru a ține calitativ acest live. Ok. Bun. Mai departe. Mai lăsați comentarii că acum le văd comentariile aici. Avem Doge, avem Floki, avem Goat, avem Tao, avem Shiba, aici la 38,5 pentru Shiba Inu, Ada, Cardano, Ondo, Render, Cas, avem Tia care e neperformantă momentan 5,66 probabil datorită sau nu, din cauza faptului că a deblocat foarte, foarte multe monede și încrederea a fost un pic pierdută aici, dar eu presimt că va veni din spate puternic mai devreme sau mai târziu. Până și Atom crește. Atom 16,3% astăzi, Bong 24%. Acum întrebarea, vor mai fi corecții de 20% plus pe aceste altcoin-uri? Da, cel mai probabil. Cred că vor merge mai sus de atât decât sunt în momentul de față? Da, cel mai probabil. Adică cred că în câteva luni de acum încolo aceste criptomonede se vor tranzacționa mult mai sus, asta alternative, ok? 5,49, ne uităm și la dominanții imediat, dar vă arătam așa cum arată overview. ENA aici, momentan 55, oricum a făcut mutarea înaintea celorlalți, ENA aici undeva la 7,2. Nu cred că se oprește aici, cred că se face măcar peste 1, cel mai probabil. Ethena și posibil și chiar mai sus de atât. Prețul mediu 30 de cenți aici pentru Ethena. Injective e bine de văzut că recuperează zona de 23. Hai înapoi, lucrăm peste 30. Poate mai vând ceva, 30-50. Rămâne de văzut că mai am de vândut aici ceva Injective. Cred că și-a jucat parte din ciclu. La fel și Render aici. Aș vrea să mai vând ceva 5,87. Dacă se întoarce peste 10 ar fi fenomenal. Solana n-am mai vândut nimic. 212 probabil peste 300-400 probabil o să mai vând ceva acolo. Bun, FET, ne uităm și la FET. Cred că FET arată foarte bine. Dacă ne uităm la FET aici, FET-USD probabil se pregătește de următorul ciclu de upside aici, 1.52, peste 1.5 măcar, dar închide săptămâna ar fi puternic. Dar dacă te uiți la macro, la Fetch, zici when moon, nu? Adică zici when moon. Acum, dacă Fetch ar performa peste all time high și preconizez că se va întâmpla mai devreme sau mai târziu în ceea ce privește Fetch,
Și mai probabil o să ai targetul undeva peste $5 pe fetch, undeva 5.24, dar eu zic că e posibil chiar și $7-8 pentru fetch în acest ciclu. Mai sus nu știu dacă se duce, rămâne de văzut, dar acolo tind să iau ceva profit, având în vedere că am prețul mediu în 50 de cenți în ceea ce privește fetch. Bun. Bana face calitatea conținutului și nu omul, zice Gop Ovidiu. Te găsesc la un poker în Holland Casino Amsterdam? Nu prea joc, am jucat 10 ani, am renunțat la a juca poker, am jucat 10 ani aproape full time poker, mai ales în liceu, mai ales și în general, dar și în liceu și în facultate am jucat poker acolo, desigur am avut o pasiune comună cu Crypto Ace, de asta numele lui este și cu Ace la final. Noi am întâlnit în facultate și eu jucam poker, i-am arătat și lui cum merge treaba și pe urmă el încă mai joacă și în prezent și chiar face bani. El face bani și din cripto, face bani și din poker. Bun. Daniel, pupătorii de moaște ne critică pe noi, ei dacă pupă câștigă mult mai mult. Da. Mulțumesc, Danieliță, pentru toate informațiile pe care le-am învățat urmând din 2021 până în prezent. Asta fac live-urile astea și nu am zis-o de fel. Chiar îmi place ceea ce fac, chiar fac asta cu pasiune, chiar vă consider pe mulți, dacă nu aproape toți din comunitate familie și de asta câteodată mă enervează când văd anumite comentarii, okay? Deoarece vă consider parte din familie și eu totdeauna când am intrat pe live-uri am dat tot ce am putut. Că au fost și momente mai grele, că au fost și momente mai bune, că au fost și momente mai mediane. Asta întotdeauna am dat cât am putut. Adică n-am fake-ărit comunitatea. Adică cât am putut eu, am dat. Tot. 3 ore cât am fost live, 2 ore cât am fost live, 4 ore cât am fost live, la orice eveniment am fost. Tot ce am putut, toată energia pe care am avut-o. Bun. Mai departe, Shiba. De ce crește Shiba? Păi a venit pastorul. Nu, n-a venit pastorul de data asta. Hai să ne uităm așa la creșteri. Doge, oricum v-am zis, câștigă Elon, Doge se duce. Câștigă Trump, câștigă cam și Elon, se duce. Targetul ar mai fi, vezi? Mai e loc un pic de speculă aici. Targetul ar fi 0.34-0.41 pentru Dogecoin aici. Frumos. Nu știu neapărat dacă se întoarce în 0.7. Din punctul meu de vedere, nu știu dacă va trece de 0.7. Dacă se întoarce, probabil va încerca un dublu top. Ar fi criminal ca Dogecoin să facă all-time high. E exclus? Nu, având în vedere că în fiecare ciclu ți-a făcut all-time high, inclusiv, cred că din 2014, că ăsta nu e graficul final aici pentru Dogecoin. N-ar fi șocant dacă te uiți la macro să facă și Dogecoin un all-time high. De ce? Există foarte mulți bani. Mulți dintre voi nu cred că puteți vizualiza. Nu cred că ați putea vizualiza. Mie mi-e greu să vizualizez. Deci mie personal. Mi-e greu să vizualizez câți bani de fapt sunt în economie în momentul de față. Cât s-au printat. Ok? Mai ales cât s-am printat din 2020 până în 2022. Enorm de mult. Nu pot, adică trilioane. Nici nu pot să le vizualizez. Adică sunt bani foarte mulți. Ar fi șocant? N-ar fi șocant ca să facă și Dogecoin din nou un all-time high. Deoarece povestea este aceeași. Cum am zis și la George Bugnici pe canal, zicea există recesiune, bla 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 bla. Cum dăm la o parte gălăgia? Dai la o parte gălăgia în felul următor. Atâta timp cât ei printează bani, tu vrei să deții asset-uri. Cam asta e treaba. Adică nu vrei să deții bani. Nu vrei să deții cash, deoarece își pierde valoare. Acum mulți ar zice, e riscant să băgăm în criptomonede, e riscant să investești, că e riscant să fac nu știu ce, e riscant să trec strada, e riscant nu știu ce. Păi e riscant orice în viață. Dacă mergi pe premiza asta, nu o să faci absolut nimic. Nu o să investești, nu o să treci strada, nu o să faci absolut, nu o să te duci undeva, unde vrei, nu o să ajungi unde vrei, nimic. Dacă nu o să iei risc, ok? Riscul, de fapt, e să nu faci nimic. Ăsta este, de fapt, riscul. Ăsta e riscul. Doar ce la un moment dat se termină povestea, mori. Breaking news. Singurul lucru clar pe care îl știi în momentul când te-ai născut este că o să mori într-o zi. Și ce se întâmplă aici e frumos. Și de asta e foarte, foarte bine să-ți asumi și anumite riscuri, ca să poți să mergi cât mai sus, să ai o viață cât mai frumoasă, tu alături de cei dragi și de toți cei de lângă tine, ok? Asta e foarte, foarte frumos. Și mulți nu înțeleg asta. Riscăm, domnule, să uită la noi, zic, ăștia au băgat în criptomonede, deja mă ia stomacul. Zic, bine, tată. Dacă așa vezi tu viața, dacă așa te raportezi tu la oamenii care încearcă să facă ceva în viață, chiar îmi pare rău, sincer, chiar îmi pare rău. Și îți dai seama că toată propaganda asta te-a spălat pe creier grav rău de tot și nu o să te mai trezești niciodată. Niciodată. O să te duci, o să muncești și o să mori și nu o să ajungi să îți iei niciun fel de risc și să n-ai trăit nici măcar o secundă. Riscul e să nu faci nimic.
Ăla este de fapt riscul. Că mai devreme sau mai târziu, că ești Daniel Niță, că ești Țiriac, că ești Pali de pe chat, că ești Alex, că ești Zen, tot acolo ne întâlnim, adică ne întâlnim mai devreme sau mai târziu, acolo ne întâlnim, ok? Acolo. Că e o matrice asta, că nu e, că e Dumnezeu, că nu e, că e... Dar rămâne de văzut, în final. Bun, l-ai făcut iarăși pe con, zicea de ETH că merge iar la 1K. N-am nicio treabă să-l fac pe X, să-l fac pe Y, să zic că eu am avut dreptate, că el a avut dreptate și Con a avut dreptate și eu am avut dreptate în diferite părți. Nu asta îmi displace la creatorii de conținut. Con a făcut lucruri bune pentru spațiul de cripto internațional, deoarece pune lucrurile la nimerit. Ce nu-mi place la creatori de conținut e să nu zică că au greșit niciodată. Con nu este unul dintre acele persoane. El a zis că a greșit de mai multe ori, inclusiv cu betul pe Bitcoin că se duce înapoi sub 20.000 și mai jos și nu s-a dus. Inclusiv cu betul pe ETH, a făcut și lucruri bune, inclusiv cu betul pe ETH BTC. Deci, dacă recunoști asta, denotă inteligență, denotă că nu ești aici doar așa, să zici, mamă, ce ego am eu, să zic că am nimerit-o. Deci nu mai luați așa, uitați-vă la creatori de conținut, dacă zic, bă, da, mă, uite, aici am greșit, nu sunt mama omidă, adică să zic mereu bine, n-am cum. Bun. Continuăm un DCA sau așteptăm o corecție? Păi eu nu mai fac DCA. Ce DCA să mai fac în momentul de față? Adică numai dacă corectează piața ca lumea, dar în rest nu. Mai am ceva procentaje de cash, nu trebuie neapărat să le bag, am suficient. Stau liniștit, n-am mai făcut nicio mutare de 2 luni, adică nimic n-am mai acumulat de 2 luni, doar ce am acumulat și stau excelent de bine. Nu vreau să mă bag mai mult decât mi-e plac, eu sunt foarte fericit în momentul de față, aștept să văd ce se întâmplă mai departe și sunt pregătit pentru scenarii mai departe, dar lucrurile arată bine, sincer. Bun, e golul de să performeze când vin alții cumpărători sau cei care ies pe pierdere. E gold o să performeze când cererea o să depășească oferta. Bum. Atunci, când o să găsească investitori nu din retail, ci investitori diferiți. Că SUI, hai să ne uităm la SUI, vreți? Hai. Mai țineți de când era SUI la 78, 80, 90 dolari și apoi 90 de cenți și a urcat peste $1 și v-am zis, bă, arată foarte rău și eram desigur ironic, cum am fost și pe Bitcoin când am dat multe tweet-uri, inclusiv astăzi, pe care vi-l arăt unul de aici. Și vă ziceam, bă, pentru mine, dacă asta n-arată bine, atunci ce naiba ar arăta? Okay? Hai să ne uităm la SUI aici. Credeți voi că mutarea asta a fost făcută de retail? Hai să o lăsăm baltă. Aici fonduri, aici ne referim la fonduri de investiție, la VC-uri, la... Asta a fost mutarea, adică n-a venit retail-ul să-ți ducă prețul aici. Aici ai nevoie de multe milioane de dolari, multe ca să poți face asta pentru SUI aici. O lăsăm baltă, adică ai nevoie de investitori mari, ok? Dar țineți minte, SUI era pe aici, era aici, a spart regiunea asta, mamă, a spart $1, zic, bă, arată beriș. Erau mulți, o să duce înapoi la zonele astea. Arată extrem de beriș. Uite cât de beriș a arătat. Momentan se îndreaptă spre regiunea de 4 și aici probabil o să vând ceva spre range-ul ăsta. De aici, dar stăm despre SUI un pic mai târziu. Încă arată bine. Așa arată SUI la macro, adică ăsta e graficul SUI la macro. Așa arată SUI la macro. Vă imaginați treaba asta? Ăsta odată ce a spart regiunea asta de aici de 2, nu mai are niciun fel de rezistență. Ăsta au fost câteva persoane care au tranzacționat regiunea asta de aici. Nu mai are rezistență. Ăsta poate să fie dus. Dacă ăștia nu vând aici, VC-urile care au luat supply în regiunea asta, dacă ăștia nu vând aici, poate să ducă prețul unde vor ei, 10, 15, 20, habara, unde vor ei să facă distribuția în regiunile astea superioare, oriunde. Acum te mai uiți și la TIA, aici și arată așa și zici, bă, ce veriș, păi e ca un SUI înainte să spargă $1, SUI aici, 6.3. Sparge 6.3, crezi că va fi diferit de cum s-a tranzacționat SUI mai departe, doar ce sparge 6.3? Eu zic că nu. Dacă ne uităm aici la EMA-uri, eu zic că nu. E aceeași poveste. Aici. Arată foarte bine candela asta. Vrei să vezi totuși 6.3. Hai să ne uităm pe monthly la TIA. Așa arată. Mamă, câte cicluri și-a jucat TIA aici. Sunt sigur că are foarte mulți selleri. Sunt absolut convins. Uite cum arată. Adică să o lăsăm baltă. Abia acum începe să vină retail-ul. Exact, cineva știe, dar abia acum începe să vină retail-ul. Dar na, uite, asta e viața lui TIA. Pentru noi a fost la 10 ani. Pentru piața a fost câteva luni. Câte? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 luni, a făcut un copil.
Ia uite, copilul e Vera de momentan aici. Deci Celestia a făcut un copil aici. Momentan 9 luni, dar 9 luni e de-abia bebeluș, adică înțelegi ce zic? Aici 9 luni din regiunea asta de aici, de-abia s-a listat în 2023. Dă-i bă timp, tata, adică dă-i timp aici că lucrurile se întâmplă în timp, nu se întâmplă imediat. Cum? Și nici n-ai vrea, nu ai vrea să se întâmple imediat, vrei să-ți dea timp de DCA, reacumulare aici când toată lumea zice dă-o naiba, e oribilă, toată lumea vine de aici, atunci vrei să fii acolo, să acumulezi sume infime, să stai în lateral încă o lună, 2, 3, 5, 9, aici, când îți faci mutarea să poți să ai și tu ceva investit în asta. Bun. Sau Daniel, ce facem cu Dodo? Am un bag destul de măricel, am prins mediu de 0,19. Tu mai am ceva, dar foarte, foarte puțin. Care ar fi planul tău? Ne uităm, analizăm. Probabil și ăla va crește. Cred că a fost peste 19 din câte țin eu minte. Pare că a fost. Bun. Avem aici un Igor 0035 de la Tereș, poate mă uit un pic mai târziu la asta, încerc să fiu atent aici. Încerc să mă sune Sergiu aici. Bun. Încearcă să mă sune Sergiu de la VDLO. Da, nu pot să răspund Sergiu, sper că nu e gravă. Sper că n-am făcut nimic grav. Dacă te sunăm un avocat, nu e, glumesc. Sergiu e foarte ok. Bun. Am văzut începutul de live. E nebune ce ai făcut tu. Rareș, asta nu e nimic. Desfac o compilație cu tot ce s-a întâmplat până acum. Adică asta a fost nimic. Dacă ții minte live-ul ăla istoric de la începutul anului, din 2024 martie, când BTC a făcut all-time high cu ETF-ul ăla. Ăla. Rupe Ada Fosila. Mai stăm un pic pe ce mai facem analize imediat, nu plecați, un live istoric, un live care va rămâne, desigur, în istoria cripto din România, cu 2425 de persoane aici. Mulți zice că la 5000 pe live este topul. 5000 pe live fără un eveniment important, adică am avut 4250, cred, la ETF în primăvară. ARB e în bottom. ARB este în bottom ca restul. ARB probabil va avea și el o reacție foarte bună. Foarte, foarte bună. Nu ne-am uitat prea mult la ETH și asta este clar. Dacă ne uităm aici la ARB, același lucru. Da-bea. 0,64 aici. Foarte bună candela asta. Foarte, foarte bună. Vreau să vezi închidere peste 0,76. Un pic lagging, un pic lăguit cei de față de restul pieței. Acum a pompat asta care n-au prea multă lichiditate. Asta e destul de clar. Inclusiv Shiba Inu aici a pompat, dar încă arată bine. Poate observa. La macro ar putea ajunge în 0,065 în regiunea asta superioară. ADA Cardano, ziceam că e în bottom, adică repetă chiar și istoria asta de aici momentan. A zice ADA Cardano ar putea până și ADA să testeze între 1,25 și regiunea de 1,96 în ciclul ăsta. Nu știu dacă mai face all-time high. Rămâne de văzut, dar nu-s convins că mai face all-time high. Sincer, până și fosila de iOS a crescut aici. De iOS din zona asta aproape de bottom de 0,38 de cenți. Cro a dat și drumul la motoare. Cro, dacă mai țineți 50 de cenți să pupați pământul aici pentru Cro. Ce mai avem? Atomul dă drumul la motoare frumos după ce s-a pus un bottom aici. Măcar să facă aceeași mutare pe care a făcut-o de aici. Ar fi undeva 3500%, dacă o faci din regiunea asta ar fi undeva peste $100 un atom. E foarte improbabil? Bă, nu e atât de improbabil, dar nici probabil. Probabil ar fi să testeze măcar regiunile astea superioare de aici pentru atom, având în vedere că l-am ținut atâta timp. Vedem, nici airdrop-uri n-au mai fost. Dezamăgitor un pic ce e drept. Vom ce mai vedem aici. Gala și ea pare în bottom. Da, pare în bottom. Vezi, arată zona aia de oase cicit jos. Pentru altcoin-uri nici măcar n-ai avut un raliu ratat. A fost ăsta, dar nu știu dacă poți să-l pui neapărat pe ăla. Bun, ce mai avem aici? NIO, altcoin season real. Nu cred că vine până când NIO nu sparge 25 măcar. Deci mai avem un pic până acolo. Sui am vorbit de el imediat. Dacă aveți profit bun pe Sui, ar trebui poate să gândiți la niște take profit. Poate aici, poate mai sus. Hai să ne uităm un pic la micro. La micro deja ar fi maxim 36 pentru profit. La micro, maxim un 36 aici. Hai să vedem la macro cum arată.
Dacă ne uităm la macro, vedem cum arată din topul ăsta în bottom, ne uităm imediat, da. Și dacă ne uităm 1618 foarte aproape, foarte aproape de o zonă take profit. 3-2 aici pare o zonă take profit reală pentru SUI în momentul de față și desigur apoi mai are regiunile astea 4-8 până în 6. Posibil să iau ceva take profit aici în următoarea perioadă, orice fac, prima dată anunț pe Patreon ca de fiecare dată. În ultimii ani de zile, și aici vorbim de ani, orice am tranzacționat, adică vorbim de trading, unde toate trade-urile mele sunt anunțate înainte, toate, vă pot confirma cei care sunt pe Patreon, ok? Puteți să întrebați pe ei, nu mă întrebați pe mine. Bun, tot ce am acumulat a fost anunțat înainte, tot. Am numai poziții pe plus? Nu, în niciun caz, dar overall portofoliul este bine pe plus. Era și înainte, când era piața jos, pentru că am avut foarte multă Solana în bottom, am avut Bitcoin, am avut ETH și am avut BNB care au ținut portofoliul destul de bine pe zonele alea negative, ok? Bun. Deci stau bine și pe ciclul ăsta de piață, ceea ce nu este rău deloc. Bun. TIA până unde poate să se ducă? Peste all-time high. Peste all-time high. Eu am avut sell la 3.2, dar am dat cu el la 3. Nu e rău, dar să nu vinzi tot, știi? Adică, pe urmă, dacă vinzi tot, ce faci? Aia e. ZK. Da, să ne uităm un pic și la ZK aici. În ZK USD ne uităm un pic. Pare ready de magnet. Magnetul e magnet. 0.19.022. Primul magnet, al doilea magnet, desigur 0.3 plus. Ups, nu asta am vrut să fac, ci asta am vrut să fac. 0.3 plus și probabil 1 la un moment dat. Place ZK aici. Un bottom foarte frumos. Dacă ne uităm la ENA, Gabi și Silviu, te salut din bucătărie. Iauzi. Mersi, Gabi și Silviu. Să nu intrați ca mine în baie când vreți să intrați în bucătărie. După 4 ani, mai mult, sunt încriptat în 2016, deci după atâția ani pe YouTube în 2018, câteodată când vreau să intru în bucătărie, intru în baie sau invers, se mai întâmplă câteodată. Bun, nici măcar pullback aici pe ENA, a încercat aici un pullback 0.48, n-a venit pullback-ul în regiunea asta, ești în regiunea de breakout pentru ENA, mai un pic de rezistență aici în 0.56 și apoi magnetul 0.96103. Aici pentru ETH posibil să iau ceva take profit în regiunea asta, dar până aici n-ar trebui să aibă rezistență prea mare, sincer. Orice pullback mi se pare o oportunitate în continuare pentru ETH, orice pullback în range-urile astea, nu mai zic dacă ar încerca un dublu subsol macro. Adică un dublu subsol macro de genul ăsta. Dar pentru asta ai avea nevoie ca Bitcoin din 80.000 să corecteze în 60. Cam de asta ai avea nevoie și nu cred neapărat că am putea vedea chestia respectivă. Realist ar putea fi un 0.38 aici în continuare pentru Etena. Da, bine. Asta de obicei se transformă în V-shape, după cum v-am zis. La mai multe pare că a fost la virgulă, inclusiv la BTC. Inclusiv la BTC-ul pe care, dacă mai rămâneți un pic aici, o să-l analizăm din toate unghiurile posibile și imposibile, o să ne uităm și cum stăm pe RSI, o să ne uităm pe weekly, mai ales deoarece suntem la finalul unei săptămâni epice pentru cripto, dar și pentru spațiu tradițional. Am avut începutul de săptămână fulminant cu alegerile din SUA în care a câștigat Donald Trump, marți alegerile, miercuri dimineața am avut live. Joi am avut FOMC-ul din nou în care am avut o prezentare foarte stufoasă a venit Jerome Powell, care a fost dovish și a tăiat 25 de puncte de bază, a zis că a vorbit cu toți CEO și a zis că nu vine niciun fel de criză și toată economia arată extraordinar pentru anul viitor. Ok, și avem finalul de săptămână acum cu Bitcoin din nou la un all-time high. Dacă săptămâna asta nu este istorică, atunci ce este? Îmi face foarte mare plăcere să pot să stau aici cu voi pe această săptămână istorică. Vezi? Internetul, dacă nu exista, probabil nu ne-am fi întâlnit niciodată. Ok? Îmi face foarte mare plăcere și vă apreciez pe fiecare dintre voi. Știu că mulți ați rămas pe perioade grele, perioade că nu mai puteți de energie, erați să secați pur și simplu de energie, nu mai puteți și v-a stărât pe burtă, adică pe mulți dintre voi v-am văzut, vă tăreați pe burtă, pur și simplu, până în regiunea asta de aici, dar din nou, foarte bine că ați putut ajunge până aici. Când a picat Solana $6, ceva de genul, 8 cred că a fost, parcă, 8, 7, nici nu mai știu cât s-a dus la un moment dat. Daniel, sunt abonat pe Patreon, pot să dau gift unei prietene. Da, am zis mai devreme. Ai link-ul pinned. Intri pe link-ul de aici, imediat îți arăt.
Imediat. Când Îți arăt aici. Deci ai link-ul aici, peși pe link-ul ăsta de gift. Bam, te bagi și dai gift, la ce vrei tu. Numai 1 la 1 nu poți să dai gift, poate o bag și pe aia. Chestia de 1 la 1 în care avem discuții 30 de minute, chiar am avut săptămâna trecută cu chiar 2 persoane, trebuie să le dau call-ul pe care l-am făcut și am tot discutat despre alegeri și despre ce se va întâmpla, dar aici poți da gift. Poți da gift din link-ul respectiv. E foarte simplu, foarte simplu. Ok. Bun. Mai departe, de toate link-urile aveți în descriere, nu mai zic că am zis deja. Nier, mai lăsați comentarii pe chat, ai vedem comentariile de pe chat aici. Poți să te uiți pe SNPAD, poate mai târziu dacă avem timp. Care va performa mai bine în acest buran? ADA, DOT sau e-Gold? După cum vezi, ADA apare și cu DOT, dar și e-Gold ar putea să facă o surpriză. Eu am zis, bottom-ul pe e-Gold e posibil să fie in și din nou pare că și ăsta iese la virgulă momentan. 31, da, let's go baby, dacă nu acum atunci când? Am 30, a urcat pe profit până și gold e pe profit. Bun, dacă îți făceai temele inclusiv de aici, în momentul de față ai fi putut să ai un preț mediu aproape de unde le-am eu, la 30 pentru e-gold. Frumos pentru dublu subsol. V-am zis că improbabil aici pentru e-gold să ducă mai jos. Desigur, orice era posibil, dar probabilitatea nu era atât de mare. Momentan foarte bine, mai ales candela asta. Trebuie să o menținem săptămâna viitoare peste măcar 30, dar 32 este zona. Peste 32 puteți închide ochii și s-a zburat în 40, cel mai probabil, și apoi 50. Arată bine, la fel ca celelalte, pare că se trezesc. Hai cu trezirea, tată, hai cu trezirea, dacă nu acum atunci când? Bitcoin pică Bitcoin, gata, s-a terminat. 83.000 nu era, 83.008 era o zonă relevantă aici. Pe timeframe-urile mici, hai să ne uităm un pic pe timeframe-urile mici ce am atins din această corecție de aici. Am atins 1.618, am spulberat, da, a zice că între range-ul de 7.7 care acum l-am spulberat și regiunea de 83.000 ar trebui să ai măcar un lateral aici. Adică nu mă aștept ca Bitcoin să ducă direct în 100.000 de aici. S-a mai întâmplat, dar nu pare momentan că se poate întâmpla. Adică poți să ai o corecție din range-ul ăsta până în 83.000 aici pentru BTC, similar cum a avut și bursa în regiunea asta, și apoi desigur să continui targetul spre 101.000. Nu-l avem aici poziționat pe Fibonacci, dar ar fi undeva 101.000. 101.000 ar putea fi decembrie, ar putea fi din nou decembrie. Știm foarte bine că decembrie este luna fie de top, fie de netop și un nou all-time high. Rămâne de văzut dacă ar fi să luăm ciclul de 4 ani, decembrie 2025 sau noiembrie 2025 ar trebui să fie topul, având în vedere că v-am arătat ce se întâmplă cu Bitcoin la un an distanță de la alegerile prezidențiale din SUA, adică mult mai sus, și ar trebui să fie mai sus în noiembrie anul viitor, unde ar trebui să fie și topul. Acum rămâne de văzut dacă decembrie vine cu 100.000, reevaluăm. Știți foarte bine că dacă luna asta noiembrie se închide pe verde și uite-o aici, asta este luna noiembrie. Dacă ea se închide pe verde, fenomenal arată în momentul de față BTC, un pic bearish, aș zice la Monthly, nu știu, așa ar zice analiștii de la posturile de televiziune din România sau din afară, un pic bearish, ni se pare că urmează minus 90% pentru BTC de aici, așa ar zice, cred. Dar dacă te uiți aici, dacă luna asta noiembrie se închide verde, probabilitatea este 60% plus ca decembrie să fie verde. Ar putea veni Moș Crăciun oare cu un altcoin season? Să sperăm. Apropo de altcoin season, dacă ne uităm la BTCD aici, BTCD-ul dă niște semnale bune. Okay? Atât pot să vă zic momentan. Dă semnale bune din range-ul ăsta, 59-61 aici pentru BTC. BTC a făcut all-time high-ul. Pare că dominanța a mers un pic înainte. Adică dominanța a mers un pic înainte. Te așteptai all-time high și dominanța aici. Dacă țineți minte, aia era traiectoria. N-am făcut all-time high, am stat aici. Când am făcut all-time high, dominanța pică, ceea ce este excelent. Îți dă tendința că da, există ceva risc în momentul de față și aia era teoria. Atât ce Bitcoin urcă peste 80.000, începe show, începe distracția, începe petrecerea, începe poate un fel de altcoin season, dacă e să o luăm așa, ok? Dar bine, acum e un început aici, desigur ai vrea să spice și sub 57-56, ai zice că dacă îl vedem sub 56 a terminat, ok? It's over, probabil vom avea aici petrecere. Acum, USDT.D și ne uităm și la ETH BTC imediat.
Uf. Mai punem niște șampanie un pic. Nier, facem și nier. Ai puțină răbdare. Puțină răbdare. Răbdare. 2 secunde. Ne uităm în prima fază la USDT.D. Imediat. Ne uităm și vedem. Da. Bun. USDT.D. Am picat și sub regiunea asta. Țineți minte, erau 2 regiuni. Asta era tendința. Țineți minte, aici erau mulți, gata, domnule, mergem înapoi în sus. V-am zis, arată extraordinar de bine. Ai avut aici topul, ai avut aici redistribuție și acum ar trebui 2,52% pentru bum. După cum vedem aici, bum, încă nu e acolo. Și asta e bine. Că mulți întreabă, e finalul. Păi, uite-te unde suntem momentan. Momentan, am zis, picăm sub zona de 5, all-time high, s-a dus. Am picat sub regiunea asta de aici, probabil și altcoin-urile. Suntem în regiunea în care și altcoin-urile ar putea performa până atingem regiunea de 3.8. Altcoin season dumnezeiesc se va întâmpla numai dacă USDT.D va pica sub 3.8. Aici altcoin season, boom, îl punem așa, boom. Odată ce vezi sub nivelul ăsta, probabil nu va fi Bitcoin care va aduce dominanța, ci va fi ETH plus celelalte. Okay? Odată ce va pica regiunea asta și ne vom intra spre range-ul ăsta de aici este altcoin season. Altcoin season. Vedeți cât am stat aici până când am făcut all-time high? Nu cred că nici data asta nu va fi diferit. Cred că vom avea bounce-uri din range-ul ăsta odată ce mai ajungem în regiunea asta de aici. Cred că mai va zăbovi un pic și de-abia apoi vom pica spre range-ul ăsta de jos. Cel mai probabil ar fi la începutul anului, în Q1 la final, poate Q2, rămâne de văzut, dar cel mai probabil între februarie și iunie, acolo ar trebui să fie un mic altcoin season, rămâne de văzut dacă se va mai repeta și în finalul anului 2025, similar cum a fost în trecut. Dar pare că e pe bine, okay? Pentru cei care zic că poate nu mai vine altcoin season, poate nu înțelegeți cum merge natura umană. Natura umană are apetențe la risc, mai ales în zonele de risc. Și din Bitcoin, ce risc ai mai putea să iei în momentul de față, mai ales când tranzacționează peste 100.000? Greu. Tot la altul să ajungi în regiunea de speculă un pic mai masiv, ok? Bun. Destul de clar. Destul de clar și concis, aș zice. Destul de clar și concis aici. Bun, ETH-BTC. Bottom-in sau nu? Vă ziceam un ETH-BTC că îți dă două teorii și nu cred pe aia când ETH-BTC ajunge în regiunea de jos. Imediat. ETH 3221, vorbim imediat despre spot ETH și să ne uităm la ETH-BTC aici. Okay? ETH-BTC ne interesează un pic mai mult. Un pic mai mult, vă ziceam, nu poți fi bearish de aici pe ETH-BTC. No way. Vă ziceam, fie bottom-ul e aici, fie, dacă testăm regiunea asta, bottom-ul e aici. Deoarece toată lumea se uită la regiunea asta de aici, ok? Pare că bottom-ul e aici. După cum arată momentan, foarte strong bounce-ul ăsta. Foarte strong. Am ieșit încă din groapă? Nu, dar candela asta nu prea mai decât aici, în range-ul ăsta, în care aici a fost un fake-out. Totuși vrei să reiei 4-2-4-3 ca să ai o confirmare, dar ar fi foarte bine măcar să-ți închide peste 0.4. Un 0.4 e un început, plus, dacă ne uităm aici, it's happening again. Se întâmplă din nou. Șoc și groază. 2016, 2018, 2019, 2020, 2023, 2024. Șoc și groază. Șoc și groază. De obicei are tendința să meargă până în regiunea de sus. Odată ce îți face bottom până în range-ul ăsta de jos de aici, ca în 2019. Are tendința să meargă până aici, RSI. Nu pare că este finalul unei mutări. Dacă ne uităm și pe stocastic același lucru, dacă ne uităm și pe MACD, același lucru. Acum vă ziceam că probabil aici vom avea breakout. Țineți minte sau nu țineți minte această analiză de multă vreme, multă vreme. Unii au început să o vadă pe aici, când era până în zona asta, multă vreme. Bun. Minimum urcare foarte frumos. Ultim fake out aici, foarte frumos. Foarte frumos aici fake out-ul ăsta, la nivelul de 2370. Am spart range-ul ăsta, care e target? Sir, what is the target? Păi scrie aici, target. 3354-3540. În prima fază închide toată inegalitatea din range-ul ăsta de aici. În cripto ai tendințe foarte mari să faci mutările astea. Foarte frumos. Până în regiunea asta de aici. Dacă ne uităm și la weekly, excelent. Asta vrei să vezi, ok? Asta vrei să vezi. Vrei să vezi urcare peste 9.21 EMA. Închidere aici fenomenal, adică fenomenal. Mai bună închidere ar fi peste 3279, peste range-ul ăsta, sau 3387. Dar n-ai cum să te superi pe așa închidere de săptămână aici.
Excelent, dar desigur la rezistență. Întrebarea e, face pullback de aici, înapoi în range-ul ăsta și de-abia apoi împinge sau se duce direct? Depinde foarte mult de dinamica pieței, a zice că mai repede ar putea avea un pullback de aici. Dar dacă te uiți la macro, dacă Bitcoin a făcut all-time high, diferența de ce n-a făcut all-time high ETH când s-a dus aici în 4.000 aproape, de ce n-a făcut all-time high aici? Pentru că Bitcoin nu ți-a ținut 70.000. Acum are toate lucrurile pentru a face all-time high. Adică are Bitcoin peste all-time high, cum a fost și în ciclurile precedente. N-a făcut Ethereum all-time high până când Bitcoin n-a ținut all-time high. Are toate lucrurile. Și ETF-ul, îți dai seama că au venit să cumpere acum destul de masiv și pe partea de Ether, nu poți să ții bila mult sub apă. N-ai cum. Poate să vândă oricine ar vinde, eu zic că ăsta va marșa ulterior spre all-time high și mult peste. Acum, dacă toate astea l-a făcut 1.618, de ce n-ar face și roca noastră ETH? Și roca noastră ETH, desigur, are un target 7341 pentru cine e interesat la un nivel de target de bull market median. Deci dacă Bitcoin atinge 102.000, ne putem aștepta ulterior să atingă și ETH 7306, unde probabil va fi prima zonă de rezistență. Apoi, dacă vedem blow off top-ul și lucrurile rămân stabile și nu vedem niciun fel de recesiune anul viitor și suntem up only, 11.230 până în regiunea de 15.272. Sunt șanse? Why not? Dădea cuiva șanse Bitcoin. Hai să ne întoarcem la istorie. Mulți ar zice foarte sus Ethereum. Dădea cuiva șanse Bitcoin când era aici. Dădea cuiva șanse, dădea cineva șanse când era aici la 700 că se va duce în zona de 18.000. Nu! Toată lumea era aici ca, oleu, bamă, 1.000, se duce la 2.000, gata, se duce la 4.000, gata, nu se oprește, se duce la 7.000, gata. Și apoi s-a dus în 20.000. Aici dădea cuiva Bitcoin să se ducă în 69.000, aici vedeam pe Bitcoin la 80.000. Nu, adică erau niște cifre inimaginabile. La fel și aici pentru ETH. E inimaginabil, dar nu e atât de inimaginabil. E vorba de cum se printează bani și cum se introduc în economie. Fix despre asta este vorba și ETH arată așa. E un bebeluș? Nu este un bebeluș, este un adolescent în momentul de față care încearcă să devină un adult. Sau o adultă. Deci care 18 ani sau ceva de genul ăsta față de Bitcoin care deja, nu știu să zicem, e undeva în 25-30 de ani, e la o mediană așa a vieții. La ETH iese acolo din zona aia de teenager zone, de nebuneală momentan și ai putea să ai aici aceeași reacție foarte, foarte bună. Bun, mai departe. Mai sunteți aici? Sau v-am pierdut? Dacă mai sunteți aici, ridicați mâna. Ridicați mâna dacă mai sunteți aici. Bun, mai departe. ETH a fost mereu mai lent, corect. Ridicați mâna dacă sunteți aici. Nu uitați butonul de like, o ducem în 2000, eu zic că sigur. Eu mă gândesc să încep să vând când o să văd 6K pe live și 3K la CryptoV sau CryptoAce, nu știu. Sau Crypto Vineri. Bun, se poate și Manta, te rog facem, văd aici un super chat, shoutout pentru Lucian, dacă poți, te rog, sigur. Domnul Lucian, respecte. Moet, zice Diusi, mersi Diusi, apreciez faptul că ai dat multe membership-uri aici pe canal. Nier, facem imediat, încerc să mai iau de sus să văd Luke, Crypto Trader-ul, domnule Luke, much love man, much love Luke, facem dedicația pe chat. Bun, altceva aici, nu știu dacă am mai ratat, ia să ne uităm. Ai avut un interviu cu cei de la Zaya la începutul anului. Ce părere ai de mutarea pe BSC? Crezi că va performa după listare? Foarte greu de zis. Foarte greu. Adică proiectul îmi place, dar greu, nu știu, m-am uitat prea mult la tokenomics și la toate cele ca să am o opinie avizată în ceea ce privește Zaya. Îmi place mult proiectul. La tokenomics e diferență mare, nu știu. Vedem când s-or lista, nu știu când s-or lista. Rămâne de văzut. Întrebați-mă mai aproape de listare, că n-am auzit momentan că se listează. Momentan se listează Ovate. Cred că săptămâna viitoare. Intrați la ei pe Twitter. Am și avut un space cu ei, n-am mers în primă fază, cred că mulți dintre voi l-ați ratat, dar ei se listează. Vedem acum ideea foarte bună și la ei. Chiar am și folosit Ovate și mulți dintre voi ați folosit Ovate când ați fost la conferința celor de la Multiversix. Ovate aici, vedem când se listează, space-ul este aici, trebuie să fie altul, dar ăsta n-a mers, din păcate nu știu, au avut ei o problemă.
Dar vedem. Performanțele acum ar trebui să revină. La ce mă refer? Adică tot ce se listează în perioada asta, similar cu tot ce s-a listat, țineți minte mania de la începutul anului. Când s-a listat Tada, s-a dus din 2 cenți în 60 de cenți. Doamne, aia listare. Cred că a fost, printre cele mai bune listări din ultima perioadă pentru Multiverse X. Okay? S-au listat toate alea de pe Binance. Țineți minte ce nebunii au făcut în prima fază, că pe urmă multe au picat. Piața a fost beri 7 luni de zile, foarte greu să ții, mai ales dacă ai deblocări de fiecare dată. Și acum ce s-ar putea lista acum, inclusiv pe Binance Launchpad și pe toate cele, ar putea performa în primă fază, deoarece aceeași manie în piață și orice se listează ar putea avea de câștigat. Bun, mai departe. Comentarii pe chat. Aici. Salutare aici până la final din 2018. Bun. Să ne anunț când încep televiziunile să te cheme invitat la emisiune să ne zici cum stă treaba cu cripto. Nu o să ajungem acolo pentru că nu or să mă invite, îți dai seama. Nu or să mă invite, ce m-ar invita? Nu știu dacă m-aș duce, sincer. Adică de ce m-aș duce? De ce m-aș duce când eu am televiziunea mea aici? Adică de ce m-aș duce când toată lumea e aici, de fapt? Cine se uită la TV? Se uită cineva la TV? Cei care au poate peste 50 de ani sau 40 sau... Dar nici ei nu cred. Voi vă mai uitați la TV? Nu știu, vă întreb. Vă întreb dacă vă mai uitați la TV. Bun, mai departe. Ce părere de piața stocurilor în viitorul apropiat? Este în blow of top. Intră în blow of top. Probabil n-am ajuns încă la top, dar e acolo, ai văzut. A fost la Capatos, căutați. Da, am fost la Capatos când am cumpărat 10.000 de pizza pe un Bitcoin, care atunci valora 25.000. Vreți? Hai să ne uităm, dar mie că ne luăm strike. Ne luăm de la Capatos, cu toate că eu eram în video. Îl găsiți la mine pe Instagram. Bun, căutați Daniel Niță Capatos sau X-Show sau whatever. Hai să vedem. Și am zis atunci că probabil va fi mult mai sus Bitcoin-ul în perioada viitoare, îți dai seama. Anunță Capatos. Capatos, vezi că știe pe cripto. Știe pe cripto Capatos. Nu e chiar așa cum credeți voi. Uite aici, record mondial. Anența a cumpărat 10.000 de pizza cu un BTC-ul de acum un an de zile. Acum câte pizza cumpăr cu un BTC-ul? 25.000, acum vreo 35-40.000, probabil la prețul ăla. Că am urcat prețul, probabil 30.000 de pizza acum. Undeva la 30.000 de pizza. Ceva pe acolo. Dar puteți vedeți aici. Record mondial și uite-l pe Daniel Niță. Adică eu. Nu, stai. Încă o dată. Unde eram? Aici, mamă, uite aici, din Miami poză. Nu știu de unde le-au găsit, sincer, cred că m-au stocărit pe undeva. Pe undeva m-au stocărit. Îți dai seama. Uite, recordul mondial. Mulți dintre voi ați fost acolo. La vintage. La vintage. Unde o să mai facem partiuri. Uite aici frumos. Am făcut unul și la începutul anului. Nice. Uite-l pe Danieliță. Bun. Mai departe. Daniel Niță nu mai contorizează nimeni din echipa de Super Chat-urile. Cred că al treilea live în care ratez Super Chat-ul meu cu analiză pe UAM. Nu-l ratez, este aici, este Bobby pe chat și probabil mi l-a lăsat. Nu m-am uitat momentan. Asta e chestia. Mea culpa. Da, Bobby l-a lăsat aici, pentru că ultimul l-a trimis cu 14 minute. Deci e bine, probabil e acolo. Probabil mă voi uita la el aici. Și pe X-Portal mă găsiți. Daniel Niță, simplu. Dacă vreți să trimiteți super chat-uri acolo direct în cripto. Vedem un 11 cenți de la Tereș. Mersi, Tereș. Nu știu că n-am văzut ce ai zis, dacă ai zis ceva, dacă n-ai zis ceva. Bun, și-au făcut reclamă Capatos cu tine. Da, nu eram eu în range-ul lui de oameni, adică ce am încercat eu acolo, îți dai seama, nu eram eu în range-ul lui de invitați, dar până și asta aveau 15.000 de views aici. Nu eram eu în range-ul lui de invitați, asta e destul de clar. Aici eu nu prea sunt în range-ul nimănui de invitați, să mă invite să vorbim despre investiții cripto, ce? Mai bine invită pe cineva care zice randament de 3% și gata. E cel mai bine așa. Dar am zis, am deja TV-ul aici, nu e nici fel de problemă.
Bun, poți să, bun, la câți bani ai făcut în cripto poți să faci televiziunea ta? Nu are rost să fac televiziunea mea. Ai văzut că încercăm să facem aici ceva pe canal în care nu doar eu să fac content, mulți ziceau, te-au înlocuit, Daniel, nu m-a înlocuit nimeni. Content va continua, dar un content extra și mai ales calitativ, ca informație nu este rău. Și aici mă refer la ce face Ioana și cu Melissa aici pe canal, ceea ce nu este ușor deloc. De asta mulți vin și comentează de pe margine. Că nu ai făcut aia, că n-ai zis aia. Da, ia, vino tu și bagă să vezi cum e. Unii care n-au pus în viața lor pe cameră să filmeze 3 minute. Dar da, puteți să vedeți aici pe canal secțiunea asta în care sunt lucruri mișto. Lucruri mișto aici vor mai veni, inclusiv săptămâna viitoare. Bun, de când te urmăresc și aici și pe Patreon am ieșit pe profit cu 3 copii sub 5 ani, nu e glumă, la cripto sunt pe 0, dar a fost vina mea. Bun, mișto bucur, mișto. Alții plătesc să ajungă la Capatos, da, din nou, n-am plătit nicăieri unde m-am dus, asta ca să te înțeleagă, adică nu genul de persoană să mă duc să plătesc ca să-mi fac eu publicitate, nu o să vedeți asta. Și mă invită și mă duc dacă consider, dar în rest dau eu bani să merg să... Pentru ce? N-are rost, adică n-are rost. Ca de Ponziu, ce ne facem? Ce ne facem? 79.000. Păi așa ceva. Noi eram aici să bem șampanie. Gata, cred că Fire deja pregătește reacția. Aici. The top is in. Sell everything. Bun. 79.500. Bum. Ia să dăm ceva știre aici. Nu văd nicio știre relevantă pentru ca Bitcoin-ul să pice. Pentru ca Bitcoin-ul să pice nu văd știri relevante aici, momentan. Bun. Hai să mergem pe Twitter, vedem ce se mai întâmplă pe aici și apoi mai facem ceva analize. Bun, la mine pe Twitter mă găsiți Real Daniel Niță, aveți toate linkurile în descriere, inclusiv pe Instagram mă găsiți la fel. Aici, mergem mai jos, bun, nu prea am pus multe tweet-uri în ultima perioadă, avem că a vorbit Putin aici la Valdai, în care a zis că este dispus să oprească războiul din Ucraina, când o să discută cu Trump, habar n-am, încă nu. Ce a fost interesant a fost că Donald Trump l-a sunat pe Zelensky, nu numai că l-a sunat pe Zelensky și la un moment dat l-a dat la telefon pe Elon Musk, deci a vorbit... Zelensky cu Trump și cu Elon Musk. Am înțeles că ăsta Zelensky n-a mai cerut niciun ban de data asta. Deci e destul de clar că probabil i-au zis ăștia termină războiul. Termină războiul că nu mai este capital. De la noi nu mai e capital. Deci probabil un deal se va face. Înainte să vină Donald Trump, în momentul când vine, asta rămâne de văzut. Dar cred că un deal se va face acolo. Nu cred că va continua războiul în felul cum e momentan. Deoarece dealul pentru SUA nu este extraordinar. Bun, v-am zis că aveți Black Friday pe mărci, îl găsiți aici, ne întoarcem la analize până când Bitcoin nu se duce la 0, că pe urmă nu mai avem ce analiza. Bun, weekly-ul, orice ai zice, n-are cum să închidă prost. Orice închidere proastă ar fi sub 71.6, deci nu cred că ne tranzacționăm acolo. Mai sunt 4 ore, da, foarte, foarte improbabil să ne tranzacționăm acolo. Hai să analizăm RSI-ul. Da, RSI-ul este aproape și coincide cu ce am zis mai devreme, că probabil, dacă nu e aici, probabil în 83.000, posibil să vedem un mic pullback aici pentru BTC. Asta reduce și la un pullback pentru alți, cel mai probabil. Și imediat ne uităm. Ajungem aici la RSI, mai un pic. Regiunea de 69.8. Putem să vedem că am testat-o aici în aprilie 2023, unde a fost top-ul. Putem să vedem că am urcat în regiunea asta foarte, foarte frumos. N-am putut să urcăm peste. În 2021 același lucru. Inclusiv aici, în regiunea asta din iunie 2024, am urcat un pic aici, în range-ul ăsta când a fost în februarie 2024. De fapt aici am pus topul în martie 2024, ăsta a fost 2023. Din nou ne lăsăm spre regiunea asta. Întrebarea e dacă e rejectare și rect de aici sau rejectare și apoi continuare. Probabil este rejectare în prima fază, odată ce atingi regiunea asta și apoi continuarea. Nu cred că încă suntem acolo. Asta ar mai da spațiu la un 83 de K. Asta s-ar traduce la un 83 de K aici pentru BTC, odată ce atingem regiunea asta de 70 pentru
pentru Bitcoin RSI, ok? Deci nu știu, nu cred neapărat că este aici gen unde am fost la 80.600, dar ar putea fi 83.000 regiunea de un top mic local pentru BTC, ok? Și apoi poate continuarea mai sus în decembrie, adică ai putea să pui un top până pe 15 și apoi să mergi în lateral vreo 2 săptămâni și apoi în decembrie din nou să reiei ciclu. Dacă ne uităm aici la stocastic, cineva stocasticul prea sus nu mai mergem, v-am zis că poate să facă asta vreo 2-3 luni, adică poate să facă asta destul de lejer, în care Bitcoin poate să-și facă damblaua odată ce se întâmplă asta. Dacă ne uităm aici la MACD, vă ziceam la virgulă și RSI-ul și MACD-ul. La RSI vă ziceam așa, vă ziceam, n-a mai trecut peste regiunea asta de SMA14 de multă vreme, din aprilie. Am urcat peste, am găsit suport, am urcat peste, arată extrem de bine. Vă ziceam, am făcut full retrace aici, 7 luni de zile, în care Bitcoin a stat aproape de all-time high, ok? Și ăsta a făcut full retrace, cross. N-aveai cum să fii bearish, adică n-aveai cum să fii bearish, oricum ai fi dat-o. Dacă te uitai la price action, dacă te uitai la asta, la aia, n-aveai cum, ok, în mare parte, n-aveai cum. Bun, deci Bitcoin în continuare bine, dar e rezistența, din nou reluăm zonele de rezistență pentru BTC, zonele de rezistență vin undeva spre regiunea asta de aici, spre 83.000 la o primă fază, ok? Deci e destul de simplu, trebuie să mergem pe celălalt, ia stai așa. Pe Coinbase, dacă ne uităm, da, 83.222, unde vine 1272. Aici ar putea fi prima zonă. Acum, dacă ne uităm pe timeframe-urile mici, să ne uităm un pic pe daily, să vedem ce se întâmplă aici. Foarte bine RSI, în sfârșit se face breakout și intră în zona de control a tarurilor pentru prima dată reală din martie. De obicei stă în regiunea asta. Dacă ne uităm aici stă și aici stă și aici probabil va sta și un pic și din nou și RSI-ul pe daily îți arată că mutarea încă nu este completă. Încă nu este completă. Probabil vei mai avea încă un leg up aici pentru BTC. Odată ce ăsta ajunge în 84, ne pregătim. 84 pentru RSI cu 83 de K sau peste 83 de K ca preț, ar putea să vezi, să zicem așa, o primă zonă de top local în prima fază pentru BTC. Okay? Asta nu înseamnă top final, asta ca să se înțeleagă destul de bine. Bun, hai să dăm și EMA-urile un pic, doar ce și ele sunt relevante, foarte, foarte departe de EMA 9 aici pe daily, care vine la 74.000, azi niște timeframe-urile mici, foarte departe și aici, un pullback 768 dacă ar putea veni și e posibil dacă ne uităm aici la RSI cu divergențe bearish, un pic micuțe din range-ul ăsta în primă fază, ai putea să te gândești poate la un mic pullback. Targetul ar putea fi undeva 76. Bagman am făcut că va veni pullback, nu neapărat, dar 76.000 ar putea fi în cărți. Weekly, dacă ne dăm pe 9 și 21 EMA, seamănă cu zona asta, odată ce am făcut asta, vezi, diferență foarte, foarte mare între candele și 9 EMA, adică în zona asta de expansiune, fie dacă te uiți în 2021 același lucru, din nou depărtare, adică ești în zona agresivă aici pentru BTC, mai ales pe candela asta. De obicei nu face pullback-ul imediat, adică înapoi în zona de 67.000, ci dă timp 9 EMA să vină măcar în 75-76. Deci dacă vreți un pullback 75-76, să zicem tras de păr pentru BTC, ar putea fi pe masă, dar în prima fază ai putea să vezi 83 pentru el. Bun, acum dacă Bitcoin, fii atent, dacă Bitcoin ar sta aici, dacă ar sta între 76.000 și 83.000, dacă ar sta și el cu minte, ar sta cu minte o lună de zile, ai vedea păcănele pe altcoin-uri, ai vedea frumusețe, ai vedea Ethereum, ai vedea Ethena, ai vedea Sui, ai vedea Solana, ai vedea tot Sand, ok? În sus. Dacă ăsta ar sta liniștit, că asta era teoria. Avem prima urcare, poate face un pullback la un moment dat și stă în lateral un pic, o lună, două, rămâne de văzut, lateral, vrem să vedem lateral aici pentru BTC și în momentul de lateral al BTC vrem să vedem altcoin season-ul, ok? Bun, salutare comunitate, like, deja o oră și 45 de minute, Daniel, unde pot ajunge Bitcoin Chess, Bitcoin Cash, cred că ai văzut și ICP, nu am auzit de ceva timp de ele, așa un pic ca pe canal. Ne uităm. Ne ducem la 0. Aia, unde? Momentane de-abia 79.800. Am mai fost aici. De-abia am făcut un mic pullback, așa arată daily-ul. Unde este 0? Nu este niciun 0. Bun, poate mai analizăm și altceva. Am analizat și ETH. Hai să ne uităm un pic pe ETH. Cred că ne-am uitat la... Hai să ne uităm un pic la ETH. M-ar interesa să văd aici la ETH cum arată RSI pe weekly.
La fel ca Bitcoin, dacă țineți minte, era același lucru de alăguit. Bam, bam. Ăsta mai are spațiu de manevră. Grav aici. Adică grav mai are spațiu de manevră până în range-ul ăsta. Unde n-a mai fost de aici din martie 2024 și aici a stat foarte, foarte mult sub range-ul ăsta din 2022-2023. Da, ar trebui să aibă măcar are un spre range-ul ăsta de aici. Mai are mult de acoperit. Ar zice 3500 măcar. Măcar, dar să stea Bitcoin cu minte. Acum, dacă ne uităm aici, aceeași reacție, după multe luni de zile, îți face cross. Cum să fii bearish pe așa ceva? Adică, n-ai cum, să oricum ai dau, n-ai cum să fii bearish pe așa ceva. Stocasticul de-abia atinge prima zonă de aici, ar putea face la fel ca Bitcoin. Pullback, bam, bam, bam și all-time high. Adică nu e încă momentul. It's not the moment yet. De-abia ți-a spart 21 EMA, de-abia ai avut prima urcare. Orice pullback e dumnezeiesc aici dacă vine pentru reacumulări. Dacă vine, asta e o întrebare bună. Fed, ne-am uitat la Fed mai devreme, arată bine. Bun, mergem mai departe. Aia cu FIB pe log scale am mai răspuns la ea. Cred că răspund în fiecare la 3 live-uri de ea. Bun, 79.838 aici, la ce ne uităm? Hai să ne uităm un pic la, din nou, overview. A mișcat ceva, nu prea a mișcat, dar lucrurile cam la același nivel. Cam pe la același nivel, Theta 10%, 1.38, făcuse 1.4. Măcar, dacă ne uităm la Theta și la monede ca Theta, bun. Theta e fix Wall Street cheat sheet. This is a suckers rally. Exact zona aia. Deci this is a suckers rally în care ți-a menținut foarte, foarte frumos bottom-ul de la 95 de cenți, de fapt 1.03 de aici. Foarte important acum pentru Theta, zona de 1.65. Peste 1.65 se tranzacționează din nou Moon pentru Theta. RSI arată foarte bine aici, poziționat în range-ul de jos. Dacă uităm la Stochastic, și el pare că mai are de mers până în range-ul superior, iar MACD-ul pare că se de cross. Deci nici ăsta nu pot fi bearish pe Theta aici, în niciun caz. Ne trebuie un pullback dacă vrem 100 de K. Dar n-ar fi bine un 100 de K fără pullback. Nu vrem un pullback, sincer. Dacă vine din 83, dacă vine de acum măcar 76 ar fi. Are bani depresie. Da, probabil pe aici, pe undeva. Regiunea asta încă mai are de dat. Sunt oportunități, sunt. Pixel, dacă mai țineți minte, era una dintre altele oportunități pe care le-am dat aici pe live de atâta timp. Și arată încă bine, adică arată fenomenal aici Pixel, de exemplu. 23, 28, 32, arată foarte bine poziționat. Pare că vrea să-ți spargă regiunea asta. Posibil ce ai putea vedea aici de la Pixel este asta. Și de-abia apoi mutarea. Adică vezi de obicei chestii de genul ăsta. Urcare în 23 de cenți, pullback și apoi urcare. Link. Da, Link din nou undervalued Link. Undervalued 14.30, odată ce a urcat peste 12.9, targetul este 18. Ulterior Link va fi mult mai sus, cred, după cum arată. Graficul e pregătit. Chainlink, un fel de Doge ceva ca și grafic structură. Ulterior va încerca regiune superioare. Nu pot să fiu decât bullish pe macro la asta. Bun. Mai e ceva pe aici relevant? Nu, hai să mai mergem înapoi, să mai uităm în top 200. Ia să vedem. Top 200. Mai luăm niște șampanie. Baby Doge, Modeng, meme coinurile încă rup, meme 12.5. Ce mai vedem pe aici? Osmo, Sand, Luna, Classic, Bume, Sats, Mana, XTZ, Osmo, Apu, un pic mai slăbuț în top 200. Aevo, care da, probabil bottom 20-30 de cenți, după cum am zis. Pentru Aevo, Axelar, oricum urcați 0.78, un pic slăbuț pe urcarea asta, avem un pic mai mult. Un pic mai mult aici. Zeta la fel slăbuț. Top 200 slăbuț momentan. Top 100 a pus raliul momentan. Vedem și top 200 când vine puternic din spate. Arătăm top 300. X aici. X Empire urcă de nicăieri. Deep.
asta de pe SUI, 0076, Andy, KSM, RLB, TRB-ul, sunt dat înapoi spre 100, IFI, aici frumos și el, știu că aveți bags de IFI 7000, când mai analizam pe Patreon. Apropo, analiza pe Patreon va veni mâine, cred, maxim marți, vom avea Mega Market Update, tot așa, live, vreo 3 ore. O analiză pe ARB. Bun, hai să trecem la ceva analiză aici, dacă putem vedea ceva. Dacă putem vedea ceva. Sper să mai am baterie, că moare. Dacă moare bateria, am pus-o. Am pus-o. FCSB are 1-0. Dă un prieten mesaj. Nu că m-ar interesa prea tare, dar... Bun, mai departe, facem și noi super chat-urile exact fix la asta și mulțumim lui Bobby. Mai am 5% baterie, trebuie să mă duc să-mi iau încărcătorul în curând. Salut, de când bei bere pe jos om România? De când bei bere pe jos om România? Ok, de când bei bere pe jos? Nu știu. Salut, de când... Cred că ai băut prea mult, DUC, pentru super chat-ul ăsta. Bun. Mai departe. Deci avem așa. Ce părere ai de Agent pentru bull market? Agent. Începem cu Agent, care da, e din garda nouă, ceea ce este bine. Îmi plac astea noi. Agent 3.19. Nu, știi de ce nu îmi place? Dacă era aici, îmi plăcea. Dacă era în range-ul ăsta, îmi plăcea. E, din punctul meu de vedere, pe riscul meu prea mare. Acum, dacă tu ai un risc mai ridicat, la fel ca la DIM, seamănă cu DIM. Ții minte, când DIM era în 5, 6. Seamănă în range-ul ăla. Dacă tu ai un risc mai mare, poți să ții un risc aici, tai poziția, că pică sub 2.2. Ăla e. Din nou, nu prea îmi place momentan. Nu prea îmi place. Cred că sunt altele mult mai bune decât ăsta aici, ca și grafic. Un grafic foarte împrăștiat. Adică nu poți să te raportezi nici la bottom, nici ai urcat un pic, ți-a ținut un pic 3 suport din nou peste range-ul ăsta foarte, foarte important. Greu e. Acum, dacă vine înapoi în 3.7, nici atunci nu știi neapărat. Adică mi se pare foarte împrăștiat graficul. Și sunt chestii mult mai bune de analizat și de băgat. Nu-mi place, sincer, Agent. Zic că mi se pare mai interesant, de exemplu, decât Agent aici. Pare că va încerca o corecție. Asta că era aici, ar fi fost interesant, sub 1 măcar. Aici, ca să acumulezi așa ceva, aici poți să încerci, să zicem așa, o acumulare, dar dacă pică sub nivelul ăsta, ți-a dus, la fel ca la DIM. Uite, îți dau aici DIM. Îți dau aici DIM. DIM aici. Nu? Ziceai că e excelent nivelul ăsta. Aici așa, puteai acumula din nou DIM aici, da. Odată ce a picat sub nivelul de 4, la revedere. Adică s-a dus și a testat targetele respective. Asta nu-mi place, deoarece ai istoricul ăsta pe monedele astea care se listează mult prea sus. Asta nu m-aș arunca pe aici. Bun. UiPath. Bun, UiPath 13 aici pentru UiPath. Imediat. Dar măcar să atingă 31, 38, 44. Și aici probabil o să-i zic papa, la revedere. La UiPath, pe acolo pe undeva. Daniel, analiză pe Cetus, te rog. Cetus. Hai să le luăm pe toate la rând. Cetus, de-abia s-a listat ăsta, nu? Din câte văd aici pe Binance. Și cum n-am auzit prea multe de el. Bine momentan, atâta timp cât menține 0.34, cred, astea au tendința să ducă într-un $1. N-aș fi șocat ca asta să tindă spre $1 mai devreme sau mai târziu. Și aici ar putea fi un top. Momentan, bine, atâta timp cât ține 0.34, ar putea continua. Dar ce să faci analiză pe ceva care are 15 ore? Adică n-ai cum. Arată cât de cât decent aici. Bun, mai departe. E principala DEX pe Sui Network, am 5x în 40 de zile pe Binance, îmi amintește mult de Reddit. Ok, interesant atunci. Da, arată bine, probabil $1. Te iubesc rău, Daniele, zice aici Adelin, fără tine nu supraviețuiam ciclul ăsta, faci o analiză pe BNB și ne zici niște prețuri imediat. Adelin, much love, BNB USD. BNB USD. BNB USD, dacă ne uităm, hai pe Binance, direct la ei, nu? 631, dacă am făcut all-time high pe Bitcoin, aici și BNB-ul e ready, adică e acolo. Ca target din bear,
pentru BNB ai avea 1021. 1021 aici pentru BNB target median, target blow off top ar fi 1500, 1900 pentru BNB. Arată bine. Arată bine. Acum, ce vrei de la BNB? Să-ți reia 650 ca suport și mai departe. Bun, mai departe. Trump îl avertizează pe Putin pentru o escalare în Ucraina. Ia uzi, ne mai punem ceva de băut. Să sperăm că nu începe show-ul în 2025. Mai punem ceva. Noroc la toată lumea. În timp ce Bitcoin luptă înapoi spre 80.000. Ai schimbat Solana luată la 19 pe TIA la prețul de acum? Nu. Nu. A schimbat poate jumate, maxim. Dar nu. Acum, Solana. Hai să ne uităm la Solana. Unde mai vând, deoarece bagurile sunt mari. În continuare, chiar dacă am vândut jumate. Tot am. Solana all-time high peste 210, dar nu macro all-time high, nu-i așa? Face Solana all-time high înainte de Ethereum? Hai de o naiba. Ar putea, având în vedere că arată atât de bine, ți-a făcut aici reacumulare în range-ul ăsta. Arată bine rău. Bun, asta deja era aici. Avem regiunea de 420, baby. 420. 420 realist. Dar în primă fază 341 până 420 realist. Apoi pentru blow off top, dacă nu se știe dacă vom intra în blow off top sau nu, de asta selurile vor începe mai devreme. 710, 924 pentru Solana. Bine, foarte bine. Închiderea de weekly peste nivelul de 200. Bine. Cross pe MACD. A stat aproape de all-time high. La fel ca Bitcoin, n-ai ce să-i zici. Același lucru. Avem retestat. Moon mai are. Mai are. Altcoin le pare că mai au. Bitcoin un pic aproape de top local. Un pic aproape, dar nici Bitcoin nu e acolo. Altcoin mai au. Deoarece sunt leguite. Și de acolo intră teoria. Că probabil altcoin vor continua. Bitcoin va stagna. Bun. ZK Sync. Ne-am uitat la ZK Sync mai devreme. Arată excelent. O lume minunată. Numai de ZK Sync. Hai să ne uităm aici la ZK Sync. Arată minunat. Nu ăsta e graficul. ZK-USD. Vrem să vedem pe Binance. Ăsta e graficul. Arată bine. Ce poți să zici? E gata. Să prăjește ou. Mai are un pic. Vezi? Ai regiunea asta de aici. Unde nu poți momentan. Hai să refacem graficul ăsta. De fapt nu. Hai să lăsăm așa. Deci ai regiunea asta unde nu poți să închizi un daily. 15-1. Ai sunt la 15-1. Ai urcat peste. Urmează foarte rapid 16. Urmează foarte rapid 19, 22 și 31. Imediat. Bun, mai departe. Sper că n-am ratat nimic. USD. Dacă ne uităm pe Binance. Dacă uităm pe Binance la U, a venit înapoi aici. S-a testat din nou 16, foarte bine. Probabil va încerca 25. Peste 25 pregătește din nou de highs, de regiune superioare. Bine, pare un pic la rezistență totuși. Aici arată bine pentru subsol. Măcar probabil 34 de cenți vei vedea pentru asta. Bine. Bitcoinul românesc e gold. Măcar să închidem peste 30 săptămâni ar fi foarte bine. Momentan luptă la zona asta de 30. Păcănele vor începe pe e-gold odată ce va urca peste regiunea de 32. 32, probabil 40. Acum, unde va fi zona de it's happening și să duce înapoi peste 70? Păi, odată ce va închide măcar un nucleu peste 38, dacă ne uităm la EMA-uri un pic, aici 21 EMA foarte bine, dar 55 EMA și 100. Astea vor fi. Ai regiunea de 38 și ai regiunea de 49. Astea două zone. Urcăm peste ele, s-a dus. Dacă ne uităm un pic la RSI, n-am mai făcut o analiză atât de importantă pentru e-gold de mult. Arată foarte bine. Are upside, clar. Are upside aici până în range-urile superioare, gen 68, sus. Stocasticul a pus ceva energie aici, dar poate să stea sus o perioadă, mai mult decât RSI-ul. Asta ca să știți diferențele. Iar avem cross MACD. Bullish ăsta. Bullish și goldul. Probabil va încerca măcar 38 aici ulterior.
ulterior. Bun, mai departe. Salut domnului Daniel, dai un ochi pe Hart și pe prietenul Iu? Yes, sir. Începem cu Hart, oricum îl analizam. Bun, dacă ne uităm aici la Hart, o reacție bună înaintea pieței aici, dacă ne uităm, pentru Hart. Rezistență în momentul de față, dacă ne uităm aici la zona de 0023. Trebuie să țină neapărat 1.3, atâta timp cât ține 1.3, ok. Arată un pic bearish, un pic, vreau să-l văd săptămâna viitoare peste 2. Peste 2 ce săptămâna viitoare, let's go. Avem timeframe-urile mici încă decente aici. Media mea este în zona asta pentru Hart. N-am vândut nimic momentan. Cred că poate mai sus. Cel puțin asta e teoria momentan, că ar putea mai sus, gen 3, 5, 4. 3, 5, 4, 5 rămâne de văzut. Dar trebuie să ținem regiunea respectivă. Acum, U 0016, binișor aici îți încearcă un bottom, vrei să-l vezi și pe ăsta în 36. Și pe ăsta sunt bullish atâta timp cât menținem 0014 și bottom-ul de aici, ok? Plus că cel mai probabil o să-și lanseze platforma de voci, ok? Și o să discutăm mai multe despre asta săptămâna viitoare. În ceea ce privește U, dar o să-și lanseze platforma de voci în care tu o să poți să pui U, okay? O să poți să pui U prin MetaMask, adică te conectezi cu portofoliul MetaMask, pui U, nu știu cât o să fie, 1, 10 U, 50 de U, habar n-am, și poți să-ți faci ce voce vrei tu. Gen, îți faci vocea și apoi ți-o traduce în orice limbă vrei tu de pe planetă, pe blockchain, ceea ce înseamnă că un produs funcțional. Ar putea prinde, ok? Deci am putea vedea și eu în regiunea asta superioare, măcar 4, dar zice că ar putea și un 6 aici, similar cu mutarea pe care a făcut-o Hart când era în range-urile de jos. Adică n-aș fi jucat să facă aceeași mutare. Că mutarea aici și apoi mutarea aici, în range-ul ăsta și apoi iarăși pullback de aici. Vedem, dacă în regiunea asta e posibil orice, dar aici greu cu rezistențele, okay? În regiunea asta. Aici ar putea lejer, a zice. 6, 7 ar putea lejer din range-ul ăsta. Bun, mai departe, o analiză pe Link Terong, unde crezi că poate pune top un ciclu ăsta? Sperăm nu spre all-time high. Am și eu un mic bag, aș vrea mai mult, posibil în viitor, dar ăsta are șanse de all-time high. De ce? Păi uite-te la macro. E un fel de ETH dacă te uiți. Ăsta e mai macro play. Când va da drumul ca lumea, știi, la motoare. Reacumulare din nou. Ai avut reacumulare aici și acum faci reacumulare peste zona de bear. Ce poate să fie mai bine? Adică ce ar putea să fie mai bine aici? Să facă reacumulare aici? Nu! Îți dai seama, cea mai bună acumulare e aici, să-ți țină zona de bere, gen 80. Ți-a făcut-o și acum pare că intrăm într-o altă zonă de upside aici. Dacă ne uităm un pic pe zona asta, unde ar fi targetul, $83 în all-time high. $83, macro peste 100. Un moment dat, dar durează aici. Dar un 10x ar mai putea face în următorul an 2 Chainlink. Analiză WAM USD. Uite că am ajuns și la comentariu cu WAM. Bun. 0035 pentru WAM. Încearcă un bottom. Similar cu U, ai avut cădere. Similar cu Hart, ai avut cădere. Reacumulează aici. N-aș șoca nici ăsta să rea 0064 și să intre în range-ul ăsta din nou. Bine, bullish. Posibil să-l vedem săptămâna viitoare pe aici, prin regiunea asta. Dar mare rezistența e aici, 005-006. 006. Bun. Ce facem cu Dodo? Bun, Dodo. Mai am și eu un bag mic de Dodo, de multă vreme. Dodo USD de pe Binance. Hai să ne uităm. A zis că ai 19, păi a fost peste 19, a fost 31. Aici ce ai făcut? Ce făcut și aici? Dacă ai 19 cenți, arată bottom, îți dai seama, probabil se face în 30 din nou, poate 56. Dar da, frumos traiectoria de bottom, eu zic că din nou ar putea avea șanse 27-56, unde aici poți să-i zici, te-am pupat pasăre. Bun, mai departe, o analiză pe Hippo, te rog. Hippo. Bun, Hippo ce e? Cripto? N-ai zis. O fi asta? De pe MXC. Primesc mesaj că urcă Cardano, e plus 36%. Un cent aici pentru Hippo, avem regiunea de 001
aici pentru Hibo. 0018, 0016. Cam asta e zona de rezistență. Destul de clar aici. Aproape de rezistență. Aproape de rezistanțion. Bun. Mai departe, ce mai avem aici? Dusk. Bun, Dusk. 019 pentru Dusk aici, binișor 19 cenți, binișor Dusk-ul, numai minime în urcare, maxime în urcare, probabil vei vedea apoi spre 39-40 de cenți cu timpul aici pentru Dusk. Nu bag mâna în foc că ăsta va urca peste regiunea asta, aici din nou probabil rezistență, dar arată bine, probabil din nou zonele superioare pentru Dusk. Tot ce targetul de bull vezi pe FTM, USD imediat. FTM-ul 007. Bine arată FTM-ul. S-a ținut foarte, foarte bine. Targeturi de bull pentru FTM și are șanse de all-time high, sincer să zic. Are. Ai putea avea un 5 plus aici pentru FTM. Acum, dacă nu face all-time high, măcar cred că va atinge peste 1.7. Măcar 1.7. 1.7, 2.1, regiunea asta. Foarte frumos subsol aici pentru FTM. Foarte, foarte frumos subsol. Cu un fake out aici, un dublu subsol în range-ul ăsta. Probabil va încerca range-urile superioare. Vezi? Altcoin-urile de-abia acum se trezesc. Spre deosebire de Bitcoin, care deja ți-a făcut all-time high. Uite la toate altcoin-urile astea, care toate sunt poziționate să buf. Ai nevoie doar de stabilitate pe Bitcoin și probabil se va întâmpla în decembrie. În decembrie nici nu mai ne trebuie Moș Crăciun. Bun. Nier USD. Pe Moș Crăciun îl lăsăm să odihnească anul ăsta, zic. Nu știu, eu așa zic, să lăsăm să odihnească, că îl concediem pe Moș Crăciun anul ăsta. Vine direct în cripto. Bun, 46 aici. Nier și el pare dublu subsol, probabil va încerca 5-8 în perioada viitoare. Dacă ne uităm, minim în urcare aici, ulterior ai putea vedea un peste 10 de la Nier. Nu știu dacă va mai face all-time high Nier. Dar măcar un 10 ai putea încerca. Like de la Costi. Bitcoin Cash. BCH. Pe Binance. Bitcoin Cash frumos. S-a pus aici bottom-ul în 100, al doilea, al treilea în 292. Probabil va încerca din nou 687, 813. Știm foarte bine când Bitcoin urcă, ce urmează după? Urmează Bitcoin Trash, Bitcoin Bash, Bitcoin Nash. Deci cred că da. Cred că urmează aici. Cred că urmează ceva. Măcar 523, dar probabil mult mai sus aici pentru Bitcoin Cash. Frumos. Probabil din nou range-urile astea. Poate chiar 1000. Bun. ARB. Până și Polkadot am văzut că urcă. Dacă mai rămâneți, îl analizăm imediat. Polkadot. ARB în prima fază. ARB-ul din nou la rezistență. Are 65-66 de cenți. Hai cu spargerea asta, domnule. Nu mai vrea mutarea asta, ceea ce e bine. Dar acum vrem să vedem închidere de weekly peste 66 de cenți și apoi putem vorbi. 67 și mun. Arată bine. Arată bine după ce ai văzut candela asta pentru el. N-am mai acumulat. Prețul mediu nu mai știu pe unde e. Trebuie să mă uit la el. Cred că e sub 76 doar ce am acumulat range-ul ăsta de aici. O să fac update la portofoliu săptămâna viitoare doar ce e cazul. E cazul. Chiar dacă n-am mai luat poziții, poate retrag ceva. Săptămâna viitoare. Rămâne de văzut. Dar o să fac update pe patronul la portofoliu. Bun. 0.75, 0.76 aici ca target. Atât momentan de la arbitru. FTM poate să treacă de all-time high trecut. L-am analizat mai devreme. Da. Având în vedere structura, da. Hai că uite la macro. Structura e bună încă. Poate. Atlas Navi și apoi mergem la Polkadot. Navi. Nice Navi 0017. Însă sparge regiunea asta de trend descendent. Sparge 18, următorul target 34. Arată bine. Arată foarte, foarte bine Navi aici. Bine, să sperăm că se trezesc astea mici, mai ales astea mici românești. Sau semi-românești. 0.35 ar fi un target. Bun, cam atât am ajuns pe export. Mai e ceva ce am ratat? Imediat mă uit pe exportal să văd dacă am ratat ceva.
Pe X-Portal, nu, n-am ratat nimic pe X-Portal. Bun, cam atât. Hai să facem dot. Dot Polkadot. Din nou, bams din bată. Polkadot trebuie să performeze până pe 17 februarie. Până pe 17 februarie trebuie să fie peste $8 și apoi să urce în regiunile astea de aici. Istoric ar trebui să facă asta. Toate lucrurile de partea lui, RSI e foarte, foarte bine poziționat aici, cross pe MACD. Incredibil de bine. Acum, dacă ne uităm la EMA-uri, vrem măcar să zic de 55 EMA peste 6.2. Măcar. Problema Polkadot e că e vechi. Astea noi probabil îi voi lua fața în prima fază. 8.6 și apoi probabil regiunea asta. Bine pentru un posibil bottom aici pentru el. Dojala nu am zis, aproape de zona de rezistență, mare atenție, 0.35 a zice un maxim de 0.35 pentru el, ADA Cardano la fel, la un 0.79 este zona de rezistență, Blazic rapid, ADA BTC aproape a atins target-ul de 0.00414 face bounce, destul de bine de văzut, Atomul 5.3 face și el, dar până când urcă peste 6.2 încă n-a ieșit din groapă, peste 6.2 ăsta poate zbura spre 14 înapoi. Egal ar fi targetul odată ce urci peste regiunea asta, fake out, asta traduce fake out aici în regiunea asta, similar cum ai avut fake out, cel mai probabil zona asta, odată ce ai urcat peste 3 te-ai dus, okay? Similar și aici, ai putea avea același lucru sau fake out aici, odată ce ai picat sub range-ul ăsta și te-ai dus. Da, pare că e mai repede zona asta de aici, odată ce ai fake out sub boom, fake out sub, odată ce ai urcat înapoi peste 6.3, uite ce s-a întâmplat aici. Și nu cred că va fi diferit nici data asta în ceea ce privește Atom. Ai închis ochii, 14. Și vedem acolo. Vedem acolo lupta. Bun, ce am mai ratat? Sau tu vorbeai despre portal. Ai super chat-ul minim 25 de ron, domnule. Citește descrierea. Bun, mai departe. Sânăpad, în cel mai sânăpad. Vedem cum arată. Există aici? Nu e, iar nu e. Dacă nu e aici, unde poți să-l analizezi? Asta e, trebuie să intru iar pe... De ce nu e și el pe TradingView? Iar trebuie să intru pe chestii, să-l văd unde nu e. E atât de greu să fie listat pe TradingView? Nu cred. Plus 10% azi să ne pad. Hai să ne uităm aici. N-are nici aici n-are, dacă hai să uităm pe all, ia. Așa pare că mai arată ceva. Lichiditate slabă, asta clar, lichiditate slăbuță, din nou la rezistență aici. Trebuie să-l vedem peste 0032, acolo ar fi. Încearcă un bottom aici, poate dacă spargi regiunea să-l vezi în 004. Dar încearcă un bottom, încearcă cât de cât. Bun, altceva. Vă reamintesc că butonul de like îl găsiți, desigur, aici. 1.5, poate îl ducem în 2000. Dim, facem, Alex, imediat. Vă reamintesc, patronul îl găsiți aici, mâine avem din nou Mega Market Update în care vă puteți lăsa cererile de analiză și facem tot așa 2-3 ore sau poi mâine, până marți sigur o să fie făcut. Aveți aici portofoliu cripto, live trading, pe care o să facem din nou săptămâna viitoare, acțiuni, portofoliu acțiuni, cripto, tot ce vreți, 1 la 1, cu mine direct găsiți aici. Plus puteți da cadouri pe membership când apăsați pe butonul ăsta. Aveți daineță.ro shop aici, aveți XFi, care nu este sponsorul acestui canal, exchange de cripto românesc. Aici s-a născut în România, ok? Bun, 1.7, mamă ce au bubuit aici like-urile, deodată. NordVPN, discount până la 72% și aveți posibilitatea prin linkul ăsta să, dacă nu vă place, după o lună să ziceți papa, la revedere. De la NordVPN, cu toate că eu îl folosesc de peste 3 ani. NordVPN, ofertă Bybit aici, aveți o poziție de trading până la $500 airdrop pe tranzacționare pe Bybit și pe Binance aveți aici, aveți acțiuni eToro aveți aici și cu ETF-uri, Trezor, Ledger, portofele reci, portofele de toate aveți aici, Crypto Expo aveți aici, aveți desigur și Discord-ul. Intrați pe Discord, apăsați click-ul ăsta și vă duce pe Discord, uite așa, bam, l-ați apăsat și buf, ajungeți aici în comunitate, 1434 de membri și 772 online la ora asta, ceea ce not bad pentru știri toate cele, găsiți aici, imediat vă arăt, cripto aici, găsiți
tot în comunitatea asta și o să fie din ce în ce mai mișto, mai ales mergând spre final de an încolo, să avem totul într-un singur loc, să avem un dashboard pe danielniță.ro în care nu o să mai aveți nevoie de niciun alt site decât ăla, atât. Bun, aveți aici cripto aici, în care puteți vedea tot ce se întâmplă. Ethereum acum are o capitalizare mai mare decât Bank of America, domnilor. Mai mare decât Bank of America. Aici, ETF-ul Bitcoin al BlackRock a devenit acum mai mare decât ETF-ul sau pe aur. Păi a fost prost Larry Fink? N-aș zice. Nu aș zice. Nu aș zice. Bun, hai să continuăm. Continuăm. DIM, da, la DIM. Bun, DIM. 1.65 pentru DIM. 1.65 pentru DIM. Hai să ne uităm. Arată ready, arată acolo, arată bottom. Ce vrei să vezi fix asta? Acum vrei să reiei 1.8 și atunci putem vorbi de un gap mare de închis aici. Măcar până în 3.2. Măcar până în regiunea asta de 3.2, a zice, pentru el. Asta ar fi. Aici 3.2, 3.4. Și vedem ce se întâmplă acolo și apoi mai avea 4.8, 5.2 pentru el. Binișor aici pentru bottom. Bun, mai departe, mă refer că atunci când bei pe jos 2019 și da, am băut prea mult un pic, dar e all-time high pe BTC după o perioadă grea, așa este Diusi. Așa este. Aici cineva aici, AAV. Da, AAV în continuare extrem de bine, chiar dacă e pe minus astăzi 3%. Extrem de bine, ți-a testat 198, foarte bine, atât timp cât ține 129, acum atât timp cât ține 165, bine. Targetul rămâne 255, 289 și apoi mai sus, ok? Bun, închidem aici sau mai analizăm ceva? Oricum ne auzim din nou miercuri, 79.5, unde va fi Bitcoin? Miercuri. Se va duce înapoi în zona de 50.000? V-am speriat un pic sau măcar 76. Rămâne de văzut. Un pic bearish pe timeframe-urile mici. Poate mâine ceva tranzacționare ar putea intra. Am deja o poziție activă. O aștept ca și când. SUI, nu ne-am uitat mai devreme pe SUI. Ne-am uitat pe SUI la zona de rezistență. Aici. Zona de rezistență 3.2. 3.2 este zona de rezistență. Aici până în 4, dar a zice regiunea asta din nou ar putea fi un take profit. Total 3, a zice, nu total 2, total 3 mă interesează. Total 3 mă interesează deoarece ți-a spart linia de trend, ți-a retestat-o și acum face asta. Extrem de bine. Extrem de bine, dar trebuie să fie măcar 1 trilion aici pentru altcoin-uri din mutarea asta macro. Deci mai ai timp, mai există timp aici, arată foarte, foarte bine în continuare. Arată bine. Total 2. Nu știu dacă e vreo relevanță. Bine și ăsta, probabil înapoi în 1-2 trilioane aici. Nu, poziție long am, nu short. Nu shortez în trend up, ci dau long. PLTR mi-a făcut și ăsta niște bani. Și face în continuare să iau ceva take profit probabil pe aici. Unul în regiunea asta de 1.68, la fel ca Nvidia, pare Nvidia 2. Pare Nvidia, uite, închidere aici de săptămână. Doamne. Targetul știm foarte bine care, l-am zis de aici. Am zis de când era aici, 100. 100.000 lei. Cremul SDT. Cream Finance, cum arată ăsta? Bottom. Pare. Ăsta probabil va zăbovi între astea două zone. Între 10 și 34. Având în vedere că acolo aproape de 10, probabil în prima fază 24 și apoi mai sus un pic. Cam asta, nu sunt mare fan al acestui grafic long term. Bun, celebrate first super chat for Flavius. Mersi pentru primul tău super chat, Flavius. Din nou, pare că ar putea veni aici, dar aici din nou rezistență. Nu sunt fan al acestui grafic. Adică dacă mai pune să deține așa ceva, adică mai repede, poate nu. Hai și cutia, domne, că o am și pe asta în portofoliu de bază. Hai și cu ea să sparg odată 6-2, 6-6. Vedem ceva acțiune de acolo, că e foame mare.
E foame mare aici, foame mare. Bun, vedem cum se deschide bursa mâine și mai analizăm. Aici că e suficient pentru astăzi. Am cam făcut tot ce se putea face, nu? Așa mai interesant, în afară de Tada. Tada pare că revine și ea un pic din morți. Hai să o vedem înapoi în 37 măcar. Aici, XRP. Dacă ne uităm la XRP, avem 0,74 pentru XRP. Cel mai probabil. Din nou și asta stă de multă vreme în lateral. Bun, cam atât pentru astăzi. Buton de like aici, o ducem în 2000, 100%, o ducem în 2000 aici. Pe partea asta de rapid, pe partea asta de like-uri. La SEI ne uităm data viitoare. Coinbase poate ar fi interesant de analizat, că l-am și pe ăla. Am și Coinbase. Portofoliul meu de acțiuni îl găsiți pe Patreon. A fost acolo mereu. Bine, probabil regiunea de 358. Păcat că n-a venit aici, doar ce mai aveam un buy. Mai aveam un ultim buy pentru Coinbase. Da, e ok. Regiunea 354, având în vedere că Bitcoin a făcut all-time high, ar urma și Coinbase aici, care arată fenomenal. Bun, cam atât. 2 ore și 22 de minute. 3 live-uri săptămâna asta, comunitate, rămânem aici, lucrurile pare că de-abia acum încep să se miște, cu toate că Bitcoin s-a întors un pic sub 80.000, pare că de-abia acum mișcările vin. Final de an, început de an, tot 2025 rămâne de văzut, voi fi aici cu voi, asta pot să vă promit, pe fiecare parte din acest an, dar și probabil din următorii ani. Ok, nu plec nicăieri. Iubesc această sănătate, iubesc ceea ce fac și nu o să plec nicăieri. Bun. Să dați like, e gratis, hai cu un like, da, exact, e gratis, dacă vă place, da, dacă nu, niciun fel de problemă, informația tot o luați, adică puteți să-l înjurați pe Daniel Niță și informația tot curge, aia e. Bun, Filecoin ne uităm data viitoare, probabil și Filecoin și ICP arată mai bine că Filecoin un pic în bottom. Cam atât pentru astăzi, ne auzim în următorul, stay safe, much love, toate linkurile le găsiți aici, luați-le la rând pe toate, much love. Welcome to the Hamptons. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Bună seara și bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep
încep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung cea. Ha ha ha.